Există psihiatru, psiholog, psihoterapeut, psihanalist. Voi sunteți un pic la frontieră. Noi am adus o metodă, facem o hartă a creierului, de fapt. Nu poți să-i desfaci lui la capul să te uiți acolo, să vezi ce are. De fapt, ce e? E o cască pe care o pui pe cap, e legată la un laptop. Și folosim feedback-ul vizual. Asta înseamnă că pacientul are pe cap acea cască, astfel încât pacientul să aibă o reprezentare grafică a ceea ce se întâmplă la el în cap. Ce faceți voi, încă o dată, este 1 la 1, este de frontieră și este sofisticat și nu este nici ieftin. Așa cum mergi la sală să-ți antrenezi mușchii, pentru antrenamentul creierului nu o să folosești gantere și 3 și microgantere, da. Se folosesc alte instrumente total neinvazive. Unii poate se gândesc că au nevoie, alții se gândesc, nu mă duc la așa ceva, că nu sunt nebun. Adică eu clar că pot să văd dacă pentru tine răspunsul nu e în conformitate cu ceea ce creierul tău îmi spune. Asta pentru mine înseamnă că ori vrei să mă minți, ori te minți. Ori ți-e rușine să și atunci mai pun o întrebare. Deci un fel de poligraf pe creier. Poate fi un poligraf pe creier, da. Atunci când vin prima dată, ne întreabă și eu să-mi citiți secretele. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă. Iar invitatele mele de astăzi se ocupă de terapie în general, lucrează cu oameni cu capul. Și acum, eu nu aș vrea să fiu neapărat psihanalizat, dar noi deja am început o discuție de genul ăsta înainte de interviu și mi-am descoperit deja niște chestii și eu de reparat, lucruri pe care le recunosc deschis. Cu toții încercăm, la un moment dat, când ne dăm seama că sunt lucruri de îmbunătățit, să încercăm să le reparăm. Unii dintre noi încearcă cu sport, cu dietă, cu o grămadă de experiențe și în cele din urmă descoperim că există probleme care se rezolvă doar la medic. Iar invitatele mele de astăzi sunt încă o dată psihoterapeute și care fac niște chestii mai de avangardă. Da? Alina Robu, Diana Nemes, bine ați venit! Bine te-am găsit! Mulțumim! Alina și Diana, pentru cei care se uită, ca să știe cu cine stăm de vorbă. Voi două împreună aveți și un institut care se numește BrainMap. Și aici trebuie să fac o mică clarificare înainte să intrăm în conversația asta, că există și în disciplina asta, în profesia voastră, există psihiatru, psiholog, psihoterapeut, psihanalist. Voi sunteți un pic la frontieră din tot ceea ce știu eu din zona asta voastră, corect? Da și nu. Suntem pionieri pe direcția asta, pe tot ce ține de partea asta de terapie și de neurofeedback, însă și am adus în țară neurofeedback-ul. Am fost primele care am adus aparatura, dar și acum e cumva un domeniu, adică foarte multă lume merge pe direcția asta, dar este un instrument care poate fi folosit așa, la fel de bine cum e folosită și terapia în continuare, așa cum sunt folosite foarte multe alte lucruri spre sănătatea omului. Dar voi la bază sunteți? Eu sunt psiholog clinician și psihoterapeut și cumva dintr-o nevoie de cabinet am adus noi toată aparatura. Adică cumva ăsta a fost mersul lucrurilor împreună. Eu sunt medic și psihoterapeut integrativ și cumva după orele noastre de terapie în cabinet, când mai discutam lucruri și aveam așa un fel de intervizare care e absolut firească și decentă între colegi și de bun augur, am ajuns la concluzia că există situații sau există pacienți cu care se ajunge într-o perioadă de platou, se ajunge într-un punct din care lucrurile par să nu mai progreseze. Exact și ne doream să găsim o soluție astfel încât să putem depăși acele obstacole percepute ca obstacole de către pacient sau de către client. Avem așadar ce povesti. Pregătiți-vă pentru o conversație destul de lungă pe care vă încurajez să o luați încă o dată cu un strop de sare pentru că vorbim de chestii de frontieră. Da? Putem fi de acord? Da. Însă, înainte de orice am o întrebare. E adevărat că profesioniștii ca voi se salută între ei spunând tu ești bine, eu cum sunt, salut. Da, poate fi și așa. E clar că oamenii sunt așa într-o dilemă pentru că se întreabă oare de ce un profesionist la care mă duc să aibă nevoie la rândul lui de terapie, de pildă. Pentru noi este fundamental să facem și noi terapie. Și nu înseamnă că e ceva psihoterapie. Nu e ceva greșit, e ceva care ni se recomandă de la începutul. Eu știu chiar că e obligatoriu, nu? Da, ca să începi să profesezi. Așa este. Bine, până când ți se dă dreptul. După aia e o opțiune. Nu mai ești obligat de cineva să faci asta, dar dacă ai decență interioară, alegi să faci asta. Și dacă ești un profesionist în adevăratul sens al cuvântului, știi utilitatea și importanța faptului de a avea propriul psihoterapeut.
Am mai stat de vorbă cu oameni ca voi, merg și eu la terapie și am un respect deosebit pentru oamenii care pot să lucreze cu mintea altcuiva. Pentru că asta este una dintre disciplinele din medicină în care nu prea ai prea multe analize medicale pe care poți să le faci, sunt puține, sunt foarte limitate. Din câte știu, nu poți să-i desfaci lui la capul să te uiți acolo, să vezi ce are. Și de multe ori nici nu poți să știi dacă e de la cap. Și poți intra într-un loc foarte interesant, spectaculos, dar și extrem de periculos. Pentru că am auzit foarte multe povești despre psihoterapeuți care au ajuns să fie manipulați sau intoxicați sau să se infecteze de la problema psihică a pacientului. Adevărat? Da, se poate întâmpla chestiunea asta. Da? Adică avem noi exemple de oameni din jurul nostru, colegi care au pățit lucruri foarte grave și au ajuns cu pastile, cu lucruri nu plăcute deloc. Deci se poate întâmpla dacă nu te îngrijești de tine, exact ce ziceam. Adică trebuie să ai grijă ce faci cu toate lucrurile. E o meserie grea și o meserie cu riscuri, care înseamnă ce faci cu omul din fața ta. Ăsta este cumva motivul pentru care ce-am adus noi, apropo de ce ziceai că e greu de găsit o cale prin care să poți intra, că nu poți să desfaci creierul. Ei, ce facem noi? Cartografierea ajută foarte, foarte, foarte tare să ai un punct de plecare și o imagine destul de limpede despre cum stă omul când vine în fața ta. Foarte mulți dintre cei care mă urmăresc nu sunt, să zicem așa, oameni cu educație puțină. Altfel n-ar avea răbdare să uite la conversații de genul ăsta. Mulți dintre ei au mai auzit de terapie, unii poate fac. Unii poate se gândesc că au nevoie, alții se gândesc, nu mă duc la așa ceva, că nu-s nebun. Deci, încă suntem în evoluție cu chestia asta. Noi după Revoluție am început să învățăm puțin câte puțin. Acum sunt generos dacă zic Revoluție. Cred că mai degrabă în ultimii ani a apărut așa o democratizare și o deschidere de a spune deschis și sincer, eu merg la terapie și simt utilitatea, chiar dacă nu mă simt nebun. Știi când a început să apară? După ce a fost COVID-ul, pentru că au fost, cred că mai mult decât înainte. Înainte încă erau rezerve și exact confuzia despre care zici exista. Dacă mă duc la terapie, era ca și cum, sunt nebun? De ce să mă duc acolo? Adică cine să-mi spună mai bine decât știu eu lucruri despre mine? E această confuzie că, știi, incapacitatea omului de a realiza că de fapt și de drept, atunci când ești în probleme, nu ți le poți vedea. De multe ori nu poți să sesizezi prin ce treci pentru că ești în lucrul ăla. Și atunci e important ca cineva să aibă o privire obiectivă asupra poziției în care tu te afli și cumva să-ți dea mijloacele ca însoțindu-te să ieși de acolo, pentru că în esență terapeutul nu te scoate el de acolo și ia el problemele tale sau găsește o formă prin care ți le rezolvă, că nu e părintele tău și nu e în dreptul lui să facă asta. El te însoțește și îți dă instrumentele care se potrivesc pentru tine și pentru că nimic nu se potrivește pentru... adică același instrument nu merge pentru toată lumea. Asta trebuie înțeles foarte clar. De aia e foarte important în timpul terapiei să găsești calea optimă tu ca profesionist și care îi trebuie omului respectiv. Pentru că aia personalizează fiecare interacțiune. E ca și cum dacă eu sunt pacient și mă aflu în mijlocul acestei încăperi în care suntem acum, eu am câmpul vizual foarte limitat, da? Văd... Nu vezi pădurea de copaci. Nu. Exact. Dacă m-aș poziționa în dreptul ușii, în afara camerei, cu ușa deschisă și aș privi în cameră, aș vedea și decorul, și mărimea camerei, și obiectele, și persoanele. Deci perspectiva este foarte diferită. Atunci când mergi la psihoterapeutul te ajută să îți privești viața și propria ființă din alte unghiuri, din alte perspective, să resemnifici lucruri, să ai o imagine de ansamblu asupra ta ca individ și asupra vieții tale. Și văzând lucrurile cu mai multă claritate, bineînțeles că și propriile căi se conturează cu mai multă claritate și ajungi să înțelegi ce ai de făcut dacă vrei să fii bine. Până la urmă, ca să fii bine, trebuie să te împaci tu cu tine. Pentru că până la urmă cu toții vedem versiuni diferite ale realității. Putem fi de acord? Da. Aici iartă-mă că te întrerup, aș interveni un pic. Să te împaci tu cu bine. Uite, la cabinet, cu tine. La cabinet, de-a lungul timpului, am auzit foarte des oameni spunând, am venit pentru că am insomnie. Și în anamneza pe care o făceam, întrebam de antecedente personale.
și luam așa organele și sistemele corpului pe rând să verific dacă există cumva probleme, tratamente cronice și așa mai departe. Și deși omul venea pentru insomnie, când întrebam probleme cu tensiunea vă este în regulă? Nu, cu tensiunea e când mare, când mică, am niște medicamente, le iau când simt eu că mi-e rău. Dar cu asta m-am obișnuit, m-am împăcat. Cu sistemul osos, articular. Aveți mobilitate, puteți să vă mișcați fizic, așa, când aveți lucruri de făcut, vă doare ceva? Mă doare spatele rău de tot, dar cu durerea asta m-am obișnuit. Deci să clarificăm ce înseamnă să te împaci tu cu tine. Asta nu ar fi firesc să însemne să-ți accepti starea de rău și să te complaci în ea și să încetezi a căuta soluții. Perfect de acord. Am avut recent un astfel de control pentru o chestie pe care nu reușeam să o dibuiesc și nici n-am rezolvat-o. Și doctorița la care am fost a fost atât de drăguță încât mi-a spus, fii atent, o să termin la vreo 7 chestii diferite, cel mai probabil nu o să aflăm nimic. Dar trebuie să le facem. Da, ok. Că trebuie să trecem prin ele. Da. Că trebuie să trecem prin ele. Și mi-am făcut toate investigațiile și în cele din urmă mi-a spus, va trebui să te împaci. Da, va trebui să te împaci că ți le faci singur din mintea ta. S-ar putea. Sunt acele somatizări, putem vorbi despre ele. Da, exact. Sau vii la noi și să facem o cartografiere și vedem dacă nu-i dăm de... Eu nu am fost încă la PrintMap. Poate este o ocazie bună să înțeleg și mai bine direct de la sursă. Ăsta este luxul meu. Că vin oamenii deștepți aici la mine să mă învețe chestii, în loc să mă duc eu neapărat. Însă am avut aici în studio un om foarte deștept care mie mi-a dat blue screen de mai multe ori. Știți expresia asta? Da. Am mai folosit noi aici, băieții cu IT-ul. Dragoș Cărneci vorbea despre chestia asta, că noi nu vedem realitatea, noi recreăm realitatea. Noi nu suntem o cameră de filmat care surprinde realitatea, ci o recreăm în permanență. Păi da, pentru că o reinterpretăm. De fapt, de drept îi dăm simboluri în funcție de ceea ce... Avem filtrele proprii pe care le punem pe ochi și știi că nici culorile nu le vedem la fel, nici nimic. Lucruri care am crede că sunt elementare și sunt bazale, dar nu le vedem. Adică s-ar putea ca tu să zici roz la ceva ce eu o să zic... ciclam sau ceva, știi? Mai ales la bărbați chestia asta. Da. Eu am tot respectul pentru femei care pot să vadă diferența dintre fucsia, ciclam, roz și magenta. Băi, nene, 4 chestii diferite. De fapt, nu știi dacă nuanțele nu o să le distingi, știi? Cu toate astea, când ziceam chestia asta, că trebuie să ne împăcăm cu noi înșine, trebuie să ajungem la o stare de echilibru, da? Trebuie să ajungi, cum îi spunem, la o homeostază, mai ziceți voi? Homeostazie, da. Homeostazie, în care pur și simplu să fiu împăcat cu mine, să încerc să repar ceea ce pot, să suport, să duc mai departe ceea ce nu pot, dar să fiu în stare să trăiesc în comunitate, în societate cu ceilalți. Să nu fac rău mie, să nu fac rău altora. Păi uite, o să-ți dea acum, Diana, definiția sănătății. S-a uitat la mine. Nu e ca și cum am stabilit Există acasă. Există o definiție. Și acum urmează momentul în care vine definiția sănătății conform Constituției Organizației Mondiale a Sănătății. Aoleu, culta! OMS-ul! Uite ce zice OMS-ul. Nu ne spuneți voi nouă când suntem sănătoși. Da, și OMS-ul are o Constituție, însă definiția aceasta a sănătății nu a fost dată neapărat de către ei. La definiția aceasta a sănătății făceau referire încă din antichitate oamenii de știință sau iluminații vremurilor respective. Iluminatii? Nu. Iluminații între ghilimele. Eu m-am gândit de strâmbă. Pentru audiență, pentru engagement. Uite, i-am atras atenție. Și deja atrins, da. Da, și anume că starea de sănătate se referă la absența bolii, la starea de bine fizică, psihică și emoțională. Tot ideea de sănătate include și bucuria de a contribui la binele societății și al celor din jurul tău. Și starea de sănătate include și bucuria de a primi lucrurile cu care societatea vine către tine și pe care ți le aduce. Deci este un complex. Suntem rău. Suntem foarte rău. Cei mai mulți dintre noi suntem atât de frustrați de noi și de ceilalți. Și atât de egocentrici.
Încât nu putem nici primi, dar nu putem nici da. Pentru că până la urmă schimbul ăsta este cel mai valoros lucru pe care îl putem vorbi. Că dincolo despre care putem vorbi, că dincolo de faptul că ne simțim într-un fel sau altul, sau că ne putem da seama că avem sau nu o boală, că dacă nu e ceva flagrant și care să ne trimite la doctor, cel puțin noi românii, nu suntem angajați în prevenție deloc, nu ne interesează. Ipohondrilor, care Bine, au aia e altă preocupare. poveste, da. Dar ăia fac costă la urgențe de la o respirație nefirească, știi? Adică nu vorbim de ei, vorbim de oamenii care, dacă nu-s bolnavi sau dacă nu înțeapă și îi doboară ceva, îi dă jos din picioare, de la o durere până... Nu ne ducem la doctor, noi așa ca oameni. Hai să ne facem un control. Dacă mai suntem printr-o multinațională, ne obligă ăștia să mai facem controlele astea la jumătate de an sau la ceva. Dar noi așa, de capul nostru, dacă nu ne vine, păi ce, că e bine, las că se poate și așa, las că sunt ok, ce mă doare un pic, pe toți ne doare. Zicea Diana mai devreme, dacă m-am obișnuit că mă doare și aia, m-am obișnuit cu ele și le adun, le car după tine și la un moment dat te vin atât de multe încât te țin pe loc, te încetinesc și nu mai te doboară, da. Și mai sunt și niște vorbe din astea de ale noastre românești cu care eu personal nu sunt de acord deloc. Pe altele le respect și mi se par așa niște maxime foarte bune de reamintit în viață constant. Dar vorbe precum mai uită-te în buletin, după 40 de ani încep toate, stai să vezi la 50, stai să vezi după ce te-ai pensionat. Adică sunt niște praguri și nu sunt niște praguri, pentru că depinde foarte tare, legat și de ceea ce spuneai mai devreme, cum că noi ne creăm într-o anumită măsură sau într-o anumită formă realitatea noastră. Dacă tu auzi din copilărie că bunicii se plâng, vai, cât e de greu de la bătrânețe, vai, nu mi-ajunge pensia să-mi cumpăr medicamentele, uite câți bani dau pe asta, vai, ce bolnav și ce mă dor toate. Dacă tu așa crești, auzind lucrurile acestea, apoi ai în jurul tău oameni anxioși, ipohondri, depresivi, cu tot felul de probleme, alții doar pur și simplu cu tot felul de soluții, exact. Chiar ajungi să crezi că pe măsură ce trece timpul, corpul fizic se deteriorează și e ca și cum asta e soarta, nu mă pot feri de ea. Da, e normal ca organismul să îmbătrânească, însă nu există aceste praguri decât în măsura în care te gândești la ele. Cu cât te gândești mai mult la ele, cu atât le vei experimenta în viața ta. Și am avut de-a lungul timpului foarte multe exemple concrete de persoane apropiate care spuneau, după 40 de ani încep durerile de spate. Crede-mă, cum au împlinit 40 de ani, din ziua imediat următoare au început durerile de spate. Da. Ce coincidență! Da, exact, da. Adică viața se desfășoară exact așa, ca la carte. După ce te pensionezi... Ca la cartea cui? Ca la cartea cui? Ca la cartea nescrisă. Uite, eu refuz chestia asta. Am stat de vorbă aici cu o grămadă de oameni, încă o dată foarte deștepți, cu care am colaborat și am încercat să decodez ce înseamnă longevitate. Eu cred că trăim printre centenare, am mai zis chestia asta. Toți cei din jurul nostru vor trăi peste 100 de ani. Pentru că pur și simplu nu mai sunt pericole la tot pasul. Exact. Care e mai curată ca niciodată. Slavă Domnului pentru controlele de la NPC că fac siguranța alimentară și mai bună. Oricum este infinit mai bună față de ce am avut acum 10, 20 sau 50 de ani. Infinit. Da. Amintiți-vă doar cât de des se făcea hepatită pe aici. Mai aveți un prieten printre voi care a făcut hepatită? Băi, era la ordinea zilei. Eu aveam colegi în școala generală care mai făcea cât unul hepatită. Era o chestie boala mâinilor murdare. Exact. Acum am învățat să ne spălăm excesiv și facem dermatită. Exact. Da, cu toate astea, eu cred că cu toții vom trăi mai mult. Acum întrebarea e cum. Pentru că pentru a trăi mai mult, da, poți să vegetezi sau poți chiar să trăiești. Poți să adaugi viață în anii aia sau poți doar pur și simplu să prelungești o agonie. Și trăim în țara în care cei mai mulți pensionari sunt pasivi după ce au ieșit la pensie. Nu știu dacă știți, avem o statistică europeană în care procente mici, sub 5%, mai muncesc după ce au ieșit la pensie. Obiectivul nostru de carieră este să ieșim la pensie, din câte am observat la români. Da, asta ne dorim, să ieșim la pensie și să stăm. Adică nu e foarte bizar și eventual copiii să facă niște nepoți ca să ne mai îngrijim de ei și să-i alintăm așa cum nu ne-am alintat copiii. Că de fapt și de drept e un mecanism. Oamenii ajung să fie conectați cu copiii, cu cei mici, nu cu ai lor, ci cu nepoții. Că atunci încep să-și manifeste, dragoste, într-o formă afecțiune, diferită, într-o formă mai vizibilă. Și cumva, o conectare reală. Adică ai să vezi un bunic care
Și e foarte frustrant pentru un copil care își vede părintele, să zicem, că îi dă multă afecțiune copilului, nepotului și ceea ce lui nu i-a dat niciodată, știi? Da. Adică e o senzație foarte neplăcută pentru părinte. Băi, mie nu mi-ai dat niciodată atenție, pe mine nu m-ai băgat în seamă. Și răspunsul de fiecare dată e, păi atunci munceam și atunci n-aveam timp să fac asta. Vezi, e discrepanța asta ca și cum trebuie să ne luăm liber, exact cum zici, să ne eliberăm cumva de muncă, pentru că nu le putem îmbina corect. Asta e o lipsă de abilitate, dacă vrei, în a putea fi în același timp în roluri diferite. Știi, switch-ul ăsta între a putea să fii un părinte conectat și a-i da copilului timpul de care e nevoie, să fii totuși, să faci switch-ul și să fii conectat în rolul tău de om care muncește și trebuie să facă ceva. Și apoi switch-ul între om care are o familie și e conectat cu ea pe de întregul ei, inclusiv față de partener, asta e un switch foarte dificil, pe care nu reușim să-l facem, din cauza, cred că, a faptului că nu reușim să ne conectăm la noi înșine, în esență. Până să ne conectăm la noi înșine, într-adevăr, suntem tributari educației de acasă. Adică, iată, că 7 ani de acasă care devin apoi 18, în care auzim aceleași povești, exact cum spuneați voi, că la anumite vârste se întâmplă anumite chestii. Nu vreau. Nu, eu nu. Până la mine, până aici. Refuz să fiu pensionar. Refuz să fiu bătrân. Da. Poți să refuzi? Da, poți. E ok? E voie? Da, e voie. Și se mai întâmplă un alt lucru odată cu vârsta de pensionare. Foarte multe persoane ajung să dezvolte, să li se declanșeze depresie, pentru că își pierd utilitatea. Și de ce se întâmplă lucrul acesta? Pentru că ei, practic, toată viața lor au trăit în afara lor. Au trăit ca să mulțumească pe cineva. Au trăit ca să facă lucruri altcuiva. Practic, motorul, tractorul lor era în exterior. Odată ce nu mai sunt în câmpul muncii activi, e ca și cum ei nu mai au un obiectiv. Ori este extrem de important să avem obiective. Înainte de a ne atinge ultimul obiectiv pe care l-am propus, deja să avem în plan alte obiective. Adică motivația aceasta este extrem, extrem de importantă. Ea ne mobilizează, ea ne face să facem lucruri pentru noi, să ne menținem starea de sănătate sau să ne o păstrăm sau să ne o redobândim, ne ajută să fim creativi, ne ajută să punem acțiune, pentru că degeaba stau și visez și mă gândesc, da, uite, mi-ar plăcea să am o casă de vacanță în Thailanda, dar e atât de departe și costă atât de mult, dar așa frumos ar fi acolo, dar nu o să pot niciodată, deci nu genul ăsta de visare, da? E nevoie de acțiune. Da, ok, îmi doresc o casă de vacanță în Thailanda. Bun, ce înseamnă asta? Care sunt 10 pași? Exact, sau 10. Scrie pe hârtie. Scrie pe hârtie cu ce te-ai gândit tu să începi proiectul acesta. Da? Cu ce ți-ai pune tu primul pas de implementare a dorinței acesteia? Poate că e un exemplu exagerat, dar l-am vrut exagerat ca să se înțeleagă. Nici măcar nu e, nici măcar nu e, că nici nu scumpe casele în Thailanda. Eu am auzit povești de oameni, pilot de linie, care și-a vândut casa și a luat o barcă în Thailanda și plimbă turiști. Și pescuiește și mănâncă pește și plimbă turiști și trăiește din chestia aia. Există și un astfel de scenariu de viață dacă asta îți dorești. Mi-e teamă însă că, dacă tot am luat chestia asta, că vreau să opresc totul și să mă duc într-o zonă exotică, este o formă într-adevăr de a evada, de escapism, de a scăpa, de a opri efortul și suferința, pentru că ai amânat prea mult momentul în care trebuie să vezi lumea. Exact. Sau să trăiești, sau să... și asta poate să fie o perspectivă, într-adevăr. Nu, și pare ceva foarte departe și de nerealizat, știi? Adică e o chestie așa ca și cum e un obiectiv de neatins. Cum să te gândești? Și care poate fi făcut doar dacă termin tot ceea ce fac în momentul ăsta, opresc, elimin, rad tot și schimb complet. Ești sigur? Ești sigur că poți trăi în paradigma aia? Ești sigur că ești marinar? Ești sigur că nu mai vrei să vezi zăpadă sau nu știu? Ei, dar uite cât de simplu e. Exact pentru că trăim în paradigme opuse. De aia nu e ok. Că echilibru nu înseamnă extreme. Echilibru înseamnă, îmi iau un bilet de avion, care nu e atât de scump. Mă duc până acolo. Văd cum e. Stau 2 săptămâni. În primul rând stau 2 săptămâni. Ce mă oprește să stau 2 săptămâni? Eu recomand să stai măcar o lună în Thailanda. Stai o lună, exact.
Dacă Stai. te duci la 2 luni, deja începi să te simți de acolo Da. și te lămurești dacă ești Ești de acolo. Și dacă, Și dacă ți-e bine. vrei, Și dacă poți să vrei, rămâi de acolo. Exact. De ce să dai foc la casă? De ce să dai foc la Exact, carieră exact. pentru o chestie pe care încă nu ai făcut test drive? Du-te și fai test drive. Exact despre asta e vorba. Tu ești frumos acolo, vezi dacă ți-e ok să mănânci de pe stradă, vezi dacă ți-e ok să vezi lucrurile, să le simți, să le înțelegi. E alt tip de mental, deci trebuie E să cu vezi. totul altă cultură. Evident. Și vezi cum te lipești de Una ea. e să fii turist, Alta e să fii de cam bancul acolo. ăla cu Absolut. diavolul, știi? Da. Dacă ești pasionat de șofat, vezi dacă îți place să conduci pe partea cealaltă a drumului. S-ar putea să Dar ai o nu știm noi problemă. că e partea cealaltă a drumului. Nu e aia bună, da. Nu Și e aia. tot așa. Exact, adică Îmi nu... place discuția asta. Deci, Suntem la terapie, nu? da. Ne facem un video de terapie. Deci asta e ideea că faci pași mărunți și pașii spre a atinge obiectivele mari nu se ating cu pași mari, se ating cu pași mărunți și cu pași în conformitate cu ceea ce ți este ok pe dinăuntru și cu ce poți, pentru că e clar că o realitate pe care nu o cunoști o să te izbească și dacă tu ca ființă nu ești foarte deschis spre risc și spre a te duce către zona asta de... Ce mai mult nu suntem. Nu, 90% dintre oameni n-au deloc și nu se duc și, cum să spun, controlul lor nu e neapărat în ei, da, este în afara lor cumva și țin de foarte multe lucruri. Că foarte puțini oameni o să facă exact ce spui, adică o să își dea foc la casă și o să plece, o să-și ia lumea în cap și o să plece. Acolo de regulă fug de ceva clar. Pentru mine e cert că fug. Dacă să poți integra și să te gândești că îi propui și familiei tale să facă o schimbare, asta înseamnă că ești ok cu tot ce ai și te gândești la o variantă mai bună, mai comodă și mai confortabilă pentru voi. Și mai potrivită. Dar e altceva. E altă paradigmă. Și mai există o variantă de mijloc, care mie mi se pare că este o zonă de limbo, de purgatoriu, în care ești forever nomad. Și ați întâlnit. Am întâlnit. Oameni care sunt permanent undeva, nu sunt de nicăieri, nu au o adresă fixă. Au un pașaport, dar nu sunt neapărat de acolo, pentru că azi de aici, mâine dincolo. Foarte atrăgătoare chestia asta. Eu am trăit un pic așa, ca jurnalist am avut ocazia să călătoresc foarte mult, am stat și prin hosteluri, am stat în tot felul de chestii și am încercat să înțeleg cum trăiesc cu oamenii ăștia. E foarte dur. Și cum te-ai simțit? Al nimănui. Adică să și renunți la toți, să fii de peste tot și de nicăieri, iarăși. Noi oamenii tânjim după... apartenență și tânjim după rădăcini, tânjim după legături, după conexiuni. Că în esență nu le faci, pentru că dacă tu azi ești, mâine nu ești, ne ajută foarte tare la momentul ăsta. Adică e foarte diferit poate de ce ai trăit tu, că poate erau vremurile un pic schimbate. Ne ajută foarte tare internetul și posibilitatea de a ne conecta cu oricine în momentul ăsta, oricând. Așa și se diminuează foarte tare senzația asta că nu ai rădăcini, pentru că poți să fii plecat, poți să fii dus undeva, dar poți să conectezi cu cei cu care ești rămas în conexiune și cumva cu prieteni, cu familie, poți să-i vezi, dacă îi vezi atunci e diferit, dar senzația aia pe care tu o spui atunci când nu se putea vorbi, de pildă, la telefon cu aceeași ușurință, nu-l puteai vedea pe om sau... E tânjește sufletul după ceva ce nu are, după conexiunea aia reală, pe care o poți stabili cu altcineva în locul unde te duci, evident. E o anxietate, nu? Este o anxietate, Poți zic o povestioară ca la doctor? Da. Revenim la IGDLCC îndată ce-ți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Unul dintre orașele mele preferate din lumea asta era, până la momentul respectiv, San Francisco. Înainte să fie năpădit de zombie. Știți că acum e un zombie town. Știți poveștile de acolo? Foarte rău. Da, horror. Am multă alienare și acolo. Și am fost acolo și am fost la un eveniment și felul în care au fost legate avioanele a trebuit să stau 4 zile. Bă, în prima zi foarte interesant. Am ieșit, m-am uitat, m-am plimbat. Nu m-am îndepărtat prea tare, că deja devenea problematic în anumite cartiere și atunci mi-am seama că asta e zona pe unde mă pot eu plimba. M-am urcat, m-am dat cu cable car-ul, superb oraș. Am mers, am mâncat, supă din aia, toate nebunile. A doua zi iarăși. În a treia zi m-am trezit că nu mai aveam deja eveniment și aveam zi liberă, cum ar veni.
nu o să vină să credeți, într-un oraș pe care îl adoram, nu am fost în stare să mă ridic din pat. Mă uitam cu ochii în tavan într-o cameră întunecoasă, nu vedeam nimic pe geam, era un hotel din ăsta în centru, dar nu avea vedere către nimic, era întuneric și stăteam așa și mă uitam în tavan și pur și simplu, efectiv, aveam senzația cum mi s-a îngustat orizontul și venea către mine să mă strivească. Da. Ai făcut o criză puternică de anxietate generalizată și o senzație puternică. Eu nu sunt claustrofob. Nu, dar... Nu. S-au strâns pereții și ce s-a întâmplat acolo a fost o senzație de ușoară alienare pe care ai luat-o din ce s-a întâmplat în jurul tău. Cumva ce se întâmpla. Probabil. Și senzația crâncenă că, probabil ești desprins, nu-ți găsești locul, nu e ce trebuie, nu poți, parcă nu mai știi ce ai făcut de toate, cumva. Da. Și, era și pe alt fus orar, nu prea puteam să sun acasă, că trezeam oamenii din somn. Și atunci am ieșit să mă plin și am mai văzut și alți oameni și lucrurile parcă s-au mai echilibrat un pic, dar puțin. Și pe aia mi-a fost mult mai ușor, după câteva experiențe de genul ăsta, că n-a fost doar una, să încep să înțeleg, spre exemplu, pe românii din diaspora, care se uită către noi și au cu totul altă reacție. Îi vezi mult mai patrioți, mult mai atașați de sentimentul național atunci când se îndepărtează. Ei sunt mult mai preocupați de 1 decembrie decât suntem noi. Trebuie să spunem. Da, așa este. Printre altele, dar în același timp, parcă sunt și mai supărați, unii dintre ei devin agresivi, mai înverșunați, cred că ăsta e cuvântul. De ce credeți că se întâmplă asta? Păi pentru că ei e ca și cum cumva au jumătate din rădăcini tăiate, jumătate sunt legați tot timpul, rămân legați. Sunt oameni care nu se înrădăcinează acolo. E ca și cum, știi, ai mutat un pom, dar nu-i mutat cu totul, nu știu cum să zic. Adică ai luat cumva o bucățică de ceva. Ei nu se pot detașa de locul de unde... Că nu știu dacă sesizezi chestia asta, umbli mult. Și noi la fel, prin lumea asta am văzut-o în lung și în lat. Ne-am tot dus. E una din pasiunile mari ale noastre, de umblatul. Ideea e așa, de câte ori ne întoarcem, e ca și cum, știi, vezi mult verde, vezi păduri, vezi lucruri, vezi chestii spectaculoase în lung și în lat. Când te întorci acasă, e ca și cum verdele de acasă e cel mai verde și arată cel mai bine. Asta e senzația pe care eu personal o trăiesc. Adică recunosc lucruri și mi-e dor de ele. Mi-e foarte dor de pământul ăsta de unde ne naștem. Fiecare dintre noi are asta. Deci, cumva, rădăcinile astea invizibile pe care noi le avem cu locul în care ne naștem, sunt de nespus, nu știu cum să zic, nu le poți împărtăși la nivel nici măcar teoretic. E o chestie, dacă vrei, poate emoțională, dacă vrei, poate mai mult decât emoțională și dusă undeva în zona asta de acolo mă trag. Exact cum e în psihoterapie, faptul că dacă ești în conflict cu părinții, da, care ți-au dat viață și, în esență, din ce suntem construiți amândoi? Din mamă și din ce ieșim? Dintr-un ADN al unei mame și al tatălui. Unirea asta înseamnă un ADN unic, dar care are rădăcinile acolo. Da? Este același lucru, e ca și cum locul de unde te naști e ca un ADN al pământului de unde face parte ești. din ADN-ul nostru. Și face parte. Și atunci tot ce înseamnă plecare, dus în altă parte, strămutare, dacă vrei, nevoia de a-ți face o altă viață, poate să fie, dar rămâi cu bucata aia acolo și cu tânjeală, tânjești după cevaul ăla. Că și părintele sau mama, tatăl, când stăm în conflict, psihologic vorbind, e o problemă reală. Până nu ne împăcăm cu ei și până nu suntem în acord, în armonie cu lucrurile astea, că sunt părți din noi. E ca și cum eu n-aș fi în acord dacă mă cer cu mama mea, mă cer cu jumate din mine, îmi reneg ceva din mine, o bucată din mine. De-aia e atât de important ca în terapie să ajungem în echilibrul ăsta în care ne împăcăm, iertăm, discutăm până când ajungem la un numitor comun și înțelegem cumva, chiar dacă asta înseamnă foarte multă asumare și poate deseori foarte multă suferință, că și e toleranță. greu. Trebuie să mă și tolerezi că bătrânii mai au și fixurile lor. Exact, le au dar trebuie să lași de la tine mult. Știi că până la urmă și ei le fac tot în paradigma lor. Nu trebuie neapărat să accept, dar poți să tolerezi. Da, poți, da. Și iată, așa cum fiecare dintre noi avem o dată de naștere, care nu se schimbă pe parcursul vieții, rămâne aceeași, da? Este înscrisă în certificatul de naștere. Indiferent unde am locuit pe planeta asta sau pe lună sau oriunde, rămânem născuți în acea dată. Tot astfel, rădăcinile noastre rămân acolo unde ne-am născut.
Și transgeneraționalul nostru este unul personal. Nu poate fi schimbat în funcție de locația pe care o alegem de pe planetă să locuim Pentru acolo. că nu alegem noi asta. Da. Pentru că mai ales noi care nu venim din neamuri care s-au perindat prin prea multe locuri, există această transmitere, din câte știu, că am mai studiat un pic, supragenetică. Da. Înaintașii mei au văzut același verde și același albastru și aceeași copaci și aceeași vegetație și aceleași temperaturi atât de multe generații, încât s-a fixat în ADN-ul tău. Exact. De-aia ziceam că locul ăsta este în ADN-ul nostru, pentru că ne-am adaptat la el transgenerațional. Și când ai zis chestia aia cu verde, mi-am adus aminte că există un tip pe internet, îl știi pe ăla care recunoaște locuri doar după culoarea cerului? E un tip pe Ce internet. fain, mi se pare. Da, Excelent, super. da. Este Deci incredibil. e un tip care îi dai o bucățică, o poză, ceva dintr-un oraș și îți spune de unde e. Omul ăla e toată ziua pe Street View, pe Google Street Da, View, da. și ultima chestie, cea mai tare, la care a dat shutdown la internet, că a făcut-o live, i-a trimis cineva o bucată de cer și a zis, știu exact de unde e, pentru că albastrul ăla e doar acolo. Și pot să vă confirm chestia asta, am fost în câteva locuri, da, cerul nu este la fel de albastru peste tot, este diferit. așa. Pentru că pur și simplu poziția pământului, refracția diferit, luminii exact, prin atmosferă și asta duce și la un alt verde, pentru că alte condiții climatice, alte vegetație și așa mai departe. Așadar, facem parte dintr-un loc, să negi de unde vii, familia și alte. Asta înseamnă să te negi pe tine. Exact, despre asta e vorba, da? Și să te nești pe tine înseamnă conflict. Dacă tu ești în conflict cu tine, nu ești în conflict cu ceilalți, în esență, Da. știi? Dacă ajungem la lucrurile, cum se spun, fundamentale. Dacă eu intru în conflict cu mine, evident că, apropo de ce ziceam la început, dar eu vreau echilibru. Păi de unde să-l capăt dacă sunt în furia asta față de mine, nu față de ceilalți, nu? Adică trebuie să echilibrăm chestiunea asta. Până la urmă... Asta ne aduce la subiectul discuției de astăzi. Apare conflictul, tensiunea și din chestia asta ajungem să ne măcinăm și să ne facem rău sau pur și simplu să trăim într-o stare de, nu știu, de disconfort. Viața ar să fie un pic mai bună și ar să fie și despre altceva decât despre suferință. Nu? Că încercăm să scădem suferința cât mai jos. Cum încercați voi să tratați chestia asta? Pentru că din experiența mea și altora, mulți ca mine, singurul mod în care poți să-ți rezolvi aceste conflicte interioare este să mergi la terapie și să tot vorbești. Și tot spui și te ascultă și zice, uite, ai putea să te gândești la asta. Uite de pe raftul ăsta, sunt niște scule, alege una din ele, vezi tu ce faci cu ele. Nu? Cam asta faceți voi. Cum am prins? Facem La terapie. Da, și ai și un cuțit, vezi? Râs, dar era o glumă foarte tare. Acum iar rup ritmul. Îl știi pe Pablo Francisco, nu? Știți pe Pablo Francisco? Da. Făcea la un moment dat o chestie despre Jerry Springer. Mă țineți de Jerry Springer Show? Da. Ăla cred că trebuie la facultate la unde să-ți fac psihologi. Și omul ăla provoca pe toată lumea. Și Pablo Francisco are un stand-up în care îl imită pe Jerry Springer și zice, când te duci la Jerry Springer e ceva de genul ești supărat? Te-ai supărat pe el? Da, uite un cuțit, fă ceva cu un cuțit. Ia-l pe ăsta, și cum te descurci cu el. Da, exact așa, știi, ca pozele alea pe internet unde vezi un cuțit, dar nu știi dacă cine înjunghe pe cine și ce face cu cine cu ce, așa. Exact. Bun, deci apropo de chestia asta, da, dăm instrumente în terapie, dar cu grijă să nu taie cuțitul eventual, dacă e pentru doar că și psihoterapia cumva conține mai multe ramuri și, așa cum spunea Alina mai devreme, e foarte important să identifici ce tehnică îi se potrivește cel mai bine fiecărui pacient. Poți să dai anumite tehnici cognitiv-comportamentale, adică să-l înveți pe om concret ce să facă în anumite situații. Dacă te ia starea de rău, nodul în gât, îți bate inima pe stradă și e clar un atac de panică pentru că nu ai alte probleme, clinic nu există alte cauze, oricât te-ai căutat pe la toți doctorii, atunci te așezi în fund pe trotuar sau unde te afli, îți pui mâinile pe abdomen, inspiri lung, expiri lung, numeri până la 5, adică poți să-i spui omului ce să facă atunci când e în situații neplăcute. Însă rămân niște metode care tratează, între ghilimele, efectele. Nu rezolvă nicio cauză. Da? Și în psihoterapie e foarte important să folosești acele instrumente cu care să ajungi la rădăcina, la sursa problemelor pe care le experimentează acel pacient.
Bineînțeles, trebuie să-și dorească și el, pentru că dacă vrea varianta shortcut, rămâne cu aceste instrumente, da? Da. Dar depinde foarte mult de nevoia pacientului. Pentru că dacă tu spui, mi-e foame și eu ți-aduc 20 de tipuri de băuturi și spun, da, bea, dar mi-e foame, dar bea, uite, ai din 20 de licori speciale, alege cea care te atrage cel mai tare. Trebuie să-i dai omului ceea ce are nevoie. Adică dacă omului e foame, îi dai mâncare. Dacă omul vrea să fie bine rapid, îi dai instrumentul pe rapid. Dacă vrea să-și vindece sursa problemelor și să le identifice și să se repare acolo la rădăcină, îl ajuți înspre direcția asta. E ca reclama la Colebil. În loc să o lași mai moale cu fast food-ul, trântești cutia de Colebil pe masă. Cam aici de chestia. Eu sunt, pe mine mă turbează reclamele alea la pastile de ficat. Da. Asta e soluția. Vrei să mai mănânci un burger și o shawarma? Ia pastila. Și Dar știi, copiii ăștia de câțiva anișori cântă reclamele. Deci nu mai cântă acele cântece din cutiuța muzicală și altele de ale copilăriei. Cântă reclame de la radio. Cântă reclame de la radio și de la TV. De astea de pastile, de Colebil și nu știu ce mai zic. Deci, e groaznic. Deci voi, încă o dată, psihologii, psihoterapeuții nu prea dau pastile. Nu. Încearcă să repare altfel, ceea ce face lucrurile și mai complicate. Da. Că dacă ai nevoie de pastile, să mergi la psihiatru, trebuie să ai boală psihică la care trebuie dat tratament, da? Nu separa lucrurile. Și atunci, intrăm pe un teritoriu în care nu putem desface capul, nu-i dăm pastile, încercăm să-l ajutăm, dar trebuie să vrea el, foarte complicat. Atât de multe restricții încât nu știu cu ce instrumente mai rămân unui psihoterapeut ca să-și ajute clientul, pacientul. La noi, uite, asta e, că am adus instrumentul ăsta pentru că și în terapie foarte mulți oameni nu vor, sunt obosiți, vor repede, trăim niște timpuri în care e greu să vii să spui cum e în psihanaliză, de pildă, că sunt școli și școli de formare. Sunt extrem de multe școli de formare pe care noi le putem face și care se referă la diferite moduri de a privi psihicul uman. Pentru că fiecare școală are niște, cum să spun, instrumente specifice pe care le folosește. Că în integrativă se folosește într-un anume fel, că în în psihanaliză se ia altfel situația și se împarte și se folosesc lucrurile. Noi am adus o metodă care testează sau face, cum să zic, facem așa, pornim de la zero, facem un brain map. Deci facem o testare facem o hartă a creierului, de fapt. Pornind de la premisa că există 47 de arii Brodmann în creier. Brodmann a împărțit creierul în forma asta. Fiecare arie se ocupă de câte ceva din corp și atunci în momentul în care faci scanarea asta, poți să vezi cu claritate ce se întâmplă la momentul scanării, la momentul T0, da? Și ne raportăm la această scanare. Asta e un fel de, hai să-i zicem, exact cum ziceam, cum se cheamă ăsta, detector de minciuni, că experimentam chestiunea asta, le făceam scanarea oamenilor, să zicem, și apoi începeam să ne uităm în creier. De fapt, ce e? E o cască pe care o pui pe cap, e legată la un laptop și un sistem care citește în timp real. E o electroencefalogramă, e o electroencefalogramă, de fapt, care face însă analiza și cantitativ și calitativ. Și atunci vedem cu claritate ce se întâmplă la momentul ăla. Dar dacă să zicem că îți facem scanarea ție și tu ne povestești că de foarte multe ori, apropo de ce discutam adineori, poți să te duci la psihoterapie să vezi să-ți rezolvi din probleme sau să vezi ce se întâmplă cu tine. Dar deseori nu știi ce probleme ai. Deci tu ai niște efecte. Da, pentru că ești obișnuit cu ele și fac parte din modul tău de viață. Sunt persoane care mint foarte des și pentru ei minciuna e un stil de viață. Nici nu-și dau seama că în primul rând pe ei înșiși. Dar nu sunt conștienți. Pentru că ei trăiesc în paradigma aia de care ziceai, este așa se vede, așa pun cum să spun, filtrele prin care văd eu lumea poate să fie deformate total. Apropo, psihopații se nasc așa sau devin? Există și două defecte genetice, dar pot fi și comportamente dezvoltate. Dobândite și care poate fi dobândite de la părinți disfuncționali încă din timpul... Slavă Domnului că societatea reușește totuși să îi țină cât de cât sub control, pentru că înțeleg că sunt destul de mulți în societate. Sunt foarte mulți. Și mai ales acum în ultima vreme
prea am mai văzut atât de mult nou-născuți cu tot felul de anomalii fizice, să le lipsească degete, Pentru că le facem antebrațe și mai departe. E ecografii screening-ul acela, da, care se face în perioada sarcinii și lumea, sau mă rog, femeile au înțeles cât de important este să eviți consumul de medicamente pe perioada sarcinii, mai ales în primele 3 luni în care se desfășoară organogeneza. Pentru că cu siguranță am văzut cu toții pe stradă de-a lungul timpului copii fără un antebraț, fără degete la mână, fără lucruri. Nu se mai din ce în ce întâmplă mai puțin, din fericire. Dar asta nu înseamnă că la nivelul creierului tot nu înseamnă că nu se întâmplă lucruri, pentru că procesul de neurulație, adică procesul de formare a sistemului nervos la embrion, începe în a 21-a zi de viață intrauterină. Da, deci nu știu ce mamă își dă seama după 21 Nici o mamă. Foarte multe își dau seama după 4 săptămăni că sunt însărcinate. Și unele dintre ele fumează, consumă și așa mai departe. Dacă ăsta ar fi singurul lucru, poate că n-ar fi chiar atât de rău, însă tot ce trăiește mama din punct de vedere emoțional impregnează acel embrion, acel făt și sistemul nervos care se constituie. Orice trăiește mama, asta nu înseamnă că ea este singura responsabilă de sănătatea sistemului nervos al copilului ce se va naște. Mama trăiește și resimte lucrurile emoțional și în raport cu partenerul ei și în raport cu părinții ei și poate se gândește și la lucruri pe care nu le-a procesat și care au durut-o foarte tare și ele s-au întâmplat înainte cu 1 an sau chiar cu 1 an jumătate înainte de a-l concepe pe acel copil. Toate aceste lucruri impregnează, amprentează acel sistem nervos. Și iată, o mamă orientată mai degrabă spre gânduri negative care o fac să se simtă rău fără să vrea ea, dar pur și simplu așa este ei naturalul și firescul să pună focus pe negativitate, pe frică. O mamă care este foarte mai degrabă etichetată ca fiind sensibilă, că nu este vorba de o sensibilitate ca de o vulnerabilitate. Da? O mamă care plânge cu foarte mare ușurință și asta ar trebui să fie un semnal de alarmă către o stare de tristețe, către o stare depresivă. Va avea un copil care nu va fi foarte echilibrat din punct de vedere emoțional, pentru că startul lui este unul dezechilibrat și atunci va fi, oricum ne naștem cu toții cu frica de moarte, acel copil va fi predispus mai mult decât ceilalți copii să aibă anxietate socială, să plângă atunci când este lăsat la grădiniță, să plângă atunci când e lăsat la școală, e posibil să devină ținta bullying-ului, pentru că din păcate ceilalți observă aceste comportamente ușor mai puțin obișnuite sau mai puțin întâlnite și poate să devină ținta unor remarci pe care le ține pentru el, nu vorbește despre ele, nu le comunică și lucrurile se agravează. E ca și cum arunci o piatră într-o apă liniștită și unda se transmite și se amplifică foarte mult. Și tot ceea ce ai spus acum, Diana, este cercetat, este deja în știință, Absolut, nu mai ghicim chestia asta. Sunt lucruri demonstrate și publicate de 10 de ani în reviste de specialitate. Cu toate astea trebuie să recunoaștem, pe partea de neuroștiință, cele mai importante cercetări sunt foarte recente. Avem, într-adevăr, studii care ne arată, spre exemplu, mi-a plăcut un studiu din Canada care arăta clar că după o pană masivă de curent într-o iarnă, toți copiii care erau în perioada aia încă nenăscuți, după ce s-au născut, aveau frică de frig. Erau mult mai sensibili la frig. Doar pentru câteva zile în care mama a trecut printr-o perioadă geroasă și a fost ea speriată, preocupată de chestia asta că avea un făt de care trebuie să aibă grijă. Deci, exact ce spuneam, transmiterea asta se întâmplă încă din pântec. Da? Și am întâlnit destul de des sau nu rare au fost situațiile în care copiii cărora nu le plăcea să se spele pe față dimineața, nu că e apa prea rece sau pur și simplu nu le place contactul cu apa, întrebând mama dacă au existat momente în perioada sarcinii în care s-a temut pentru copil, că îi se va întâmpla ceva sau foarte multe dintre ele ne povestesc un episod care are legătură cu apa, cu frica de nec, cu riscul
de a se înneca, s-au înnecat bând apă. Și dacă lucrurile acestea s-au întâmplat în primele luni de sarcină, copilul rămâne impregnat sau amprentat cu frica aceasta și o manifestă din senin. La fel, cred că e valabil și pentru mâncare. Pentru că în copilăria noastră, privarea aia, lipsa de acces la o grămadă de chestii, restricțiile, cred că se simt în felul în care mulți români umplu frigiderele. Așa. Și atunci, mă întorc la ce încercați voi să faceți dincolo de terapie, încă o dată o chestie de frontieră, și trebuie să mai spun un lucru, până și zona asta cu maparea creierului este încă nouă și este puțin contestată, nu este băgată încă sigur în știință, da? Am stat de vorbă cu specialiști în neuroștiință care îmi spun că nu există centru fix în creier pentru o anumită funcție, corect? Nu, bineînțeles că nu există, pentru că nu e și un punct, nu? Dacă e să te întreb cât de mare este un punct, ce ai să-mi răspunzi? Acum, punctele pot fi mai mari și mai mici. Eu am făcut un pic de matematică și de fizică. Și eu de asta te rog să-mi răspunzi. Punctul poate fi intersecția două linii, cel foarte simplu. Și punctul poate fi atât de mare în funcție de cât e grosimea celor două linii. Dacă ne referim ca intersecția lor. Liniile nu au grosime, așa că pot să mă duc cu el la... Deci, vezi, depinde foarte mult de sistemul de referință. Da. Și dacă lucrurile dintotdeauna au depins de sistemul de referință, asta nu înseamnă că înainte ca Thomas Edison să fi inventat becul, nu a existat electricitatea. Exact. Nu? Asta nu înseamnă că în vremea lui Freud nu existau idei legate de evoluție și de instrumente și de tehnici noi. Pentru că, de exemplu, Freud în cartea Civilizația și nemulțumirile sale spunea, nu o să citez exact, că nu doar așa cu propriile cuvinte, spunea că cu fiecare instrument, cu fiecare unealtă nou inventată, omul practic își dezvoltă și își perfecționează propriile organe, fie ele motorii sau senzoriale, sau își depășește limitele funcționării lor. Asta ce înseamnă? Că din timpuri străvechi, de când s-a inventat ciocanul a fost văzut ca o extensie a mâinilor. Da? Motorul pe care îl are mașina, a fost văzut ca o creștere a puterii musculaturii omului de a-l deplasa pe om, că îl deplasează cu viteză mai mare. Camera de filmat sau de fotografiat a fost văzută ca o extensie a vederii. Da, ca o extensie a vederii, pentru că rămâne în timp, inițial da, dar mai ales telescopul a fost văzut ca o extensie a vederii, pentru că vedeai cu o putere de mărire mult peste capacitatea pe care o are ochiul ca și componenta analizatorului vizual. Așa este. Da. Și lucrurile acestea, pe măsură ce au fost dezvoltate, au apărut, au fost integrate în viața omului și au ușurat munca. Tot Freud spunea că omul a devenit un fel de Dumnezeu protetic. Adică dacă tu te folosești de toate instrumentele care au fost create în jurul tău, în scopul de a-ți crește abilitățile, de a-ți crește simțurile, percepția, capacitatea de a face lucruri, tu practic devii creator. Dar nu o să devii un Dumnezeu propriu-zis, dar ești creator. În primul rând rămânem... Noi rămânem în primul rând creatorii realității noastre. Asta sigur, da. Și rămânem în controlul vieții noastre în sensul că de noi depinde starea de bine și starea de rău. Pentru că implicit starea de bine ajunge să fie despre alegere. Pentru că eu pot să aleg să mă gândesc toată ziua că mă doare degetul mic de la mâna stângă, sau pot alege să fac ceva pentru asta și să nu mă mai doară. Cea mai tare lecție pe care mi-a dat-o un șef în cariera asta a fost că eu eram nemulțumit că mi se părea că este un șef abuzator și pot să vă spun, mă privesc în ochi, da, era. Dar când mi-am confruntat șeful cu chestia și am spus, da, mă vezi că mă stresez foarte tare, mi este din ce în ce mai greu, nu mai suport starea asta de tensiune, de așa, și zice, dar George, stresul ți-l faci singur. Și pe moment m-am înfuriat. După care m-am așezat așa un pic și am zis... Cât adevăr aici. Da, de fapt așa e. Că nu există nimic. Nimic nu ne stresează. Este despre ce percepem noi de pe dinăuntru nostru și cum percepem. Cum vine către noi
stimulul din fața noastră, că în esență știi cum e, un pom poate să aibă o semnificație grozavă pentru mine, pentru că mi se pare că acolo îmi place mie sau acolo poate a fost primul sărut la care eu mă raportez și mi se pare că acolo am fost cea mai îndrăgostită la un moment dat, și pentru altul care, nu știu, a avut un frate care s-a sinucis, s-a agățat de un pom, pomul ăla va fi un trigger pentru ceva groaznic. Adică... În cazul meu, șeful ăla abuziv, singurul mod în care mi-a rezolvat problema temporar a fost să încerc să râd de fiecare dată când spunea aberații și a început să-și dea seama că aberează din reacția mea. Și la un moment dat a cedat și mi s-a părut foarte tare și am luat-o ca pe o victorie și a zis: hai că la tine nu mai merge asta, zic ce vrei. Păi da, uite. Era o metodă pentru... Da, și a fost o metodă reușită. Pentru că dacă tu te-ai așezat diferit în raport cu problema respectivă și ai reacționat diferit, deci stimulul n-a mai devenit pentru tine un trigger de furie, de nemulțumire, de frustrare, de umplere de nervii pământului, ci a devenit un trigger de trebuie să iau altfel lucrurile, chiar dacă cumva mă deranjează. Că dacă tot îl las să lucreze pe mine cu aceeași metodă și eu tot mușc la chestia asta, sunt un pește. Da, exact. Sunt un pește fără memorie. Hai. Da. Ok, și acum, venind la ce ați spus voi. Sunt oameni pentru care terapia durează prea mult, nu mai avem răbdare, deși în continuare cred că s-ar putea să fie cea mai bună opțiune. Poate să fie combinată din punctul meu de vedere, pentru că vremurile pe care le trăim sunt într-o viteză îngrozitoare și oamenii real... De ce? De ce ne dă viteza asta? Păi ce se întâmplă? Prea multă informație pe care o primim și creierul nu apucă să o proceseze. Real. Pe Do Not Disturb, tai notificările. Păi da. Dacă ai puterea să faci asta. Da, ai puterea să faci asta. Eu am făcut-o. Da, bine, o facem și noi. Dar asta e o înțelepciune și un mod de a privi lucrurile. La telefon, tai sonorul. O folosim de mult timp. Noi nu avem sonor la nimic. Doar că cred că am dezvoltat alte abilități. Deja știm când se adună 300 de mesaje și ne uităm. Serios. Anxietate. Ok, totul se întâmplă mult mai repede, într-adevăr, și mai e un lucru, trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Unii ne apucăm târziu de lucrurile astea, sunt înțelenite, sunt fosilizate, dar se cimentează acolo și ar trebui să le repari înainte să fie poate prea târziu sau măcar să îți prelungești bucata aia din viață în care să și bucuri, nu doar să-ți fie greu. Da. Putem fi de acord? Și nu e deloc simplu să lucrezi cu tine însuți. Iar cărțile care există peste tot, cum să fii fericit în 5 pași, cum să ajungi specialist neurofeedback în 3 ore, pornind de la zero, și tot felul de lucruri de genul acesta nu există. Adică e important să avem decență și discernământ și să fim ancorați. Că nu se poate peste noapte să schimbăm nimic. Eu dacă astăzi am 4 ani și nu am creionat odată în viața mea un bastonaj, mâine nu o să scriu argumentarii la texte literare de 20 de pagini. Și n-ai dus să știi cum arată un bastonaj până nu ți-l arătă cineva. Exact. Și până nu te învață și până nu ai 10 de ore de mentoring, să ți se ducă mânuța așa, să-ți conducă mâna până când faci corect și faci bine ceea ce faci. Acum există și chatbots de genul ăsta, antrenați pentru terapie, pentru că pur și simplu trebuie să recunoaștem, nu sunt destui ca voi pentru câte probleme sunt. Da. Și sunt oameni care au ajuns să facă terapie de genul ăsta, există astfel de servicii. Multe mii dintre ei vorbeau pe chat cu un terapeut, dar nu știau că este terapeut, a fost un experiment și au zis că pentru ei a fost ok. Deci o să vedem și așa ceva. Ce faceți voi încă o dată este 1 la 1, este de frontieră și este sofisticat și nu este nici ieftin. Și este dincolo de ceea ce omul poate să spună, pentru că lucrurile pe care le identificăm în urma interpretării cantitative și calitative a EEG-urilor nu au cum să fie știute, sunt niște lucruri concrete, măsurabile, cuantificate, adică nu sunt teorii, sunt lucruri concrete. Pentru că, uite, și apropo de ce ziceai și de ce nu are lumea răbdare și ziceai că terapia e poate mai utilă sau rămâne să fie singura formă. Cel puțin e cea pe care o știm. Înainte de a fi COVID-ul, noi lucram și online și toți colegii noștri ne ziceau... Și toți ne ziceau, păi, deci nu se poate așa ceva, nu e conectare, nu e ok. Nu poți, trebuie să fie unul la unul în cabinet, nu se poate. Știi, și am făcut, și noi am zis, băi, terminați cu prostiile, se poate, cum să nu lucrăm Trebuie să recunosc că am făcut și
Cred că ajută să fi văzut înainte terapeutul fizic de câteva ori și după aceea cred că e mai Cred că ușor. se poate. Da, dar vreau să spun că și aici a fost un pionierat pe care noi l-am făcut de mult dinainte ca lucrurile să fie naturale. Acum toată lumea lucrează... Și mult înainte ca școala să fie toată online, adică... Exact, adică până la urmă s-a schimbat paradigma legat de cum ne raportăm la treaba asta. Pe măsură ce avansează chatboții ăștia, s-ar putea să fie mai valoros un om unul la unul. Da. Bun, în perioada aia erau foarte mulți oameni care nu mai reușeau să iasă din casă, de frică, anxietate excesivă, depresie ajunsă la paradoxal, efectiv. Și au fost câteva situații în care părinți disperați pentru că copiii nu se mai întorceau la școală, adică nu s-au mai întors și erau un prag de dat bac de toate alea și așa, cu depresii crâncene, le-au adus la noi, la cabinet. Adolescent adus cu forța într-un loc unde n-are chef să vorbească și dus înainte de asta prin cabinete, plimbat așa ca cu ursul. În primul rând scos din casă de unde nu vrea să iasă. Și unde el stătea și fuma și bea și bătea părinții, efectiv, în zona asta eram. Și... știți hikikomori, Japonia? Da, exact. Și bun, ne-am confruntați așa, adică de situația asta în care adolescentul n-are chef să zică nimic și zice, da, m-ați adus aici, oricum o să vă manipulez și pe voi. Și o să fie fix ca și cu ceilalți pe care i-am manipulat, cum apoi m-am mai dus ăștia prin niște cabinete, n-am stat, nici nu am deschis gura. Ia, ce terapie faci dacă eu nu deschid gura? Ia să vezi. Nu zic nimic, ia, întreabă-mă și eu nu-ți răspund. Ce să vezi? Adică o sfidare de asta de tipul vârstei astea, na, în care ei vin și fac ce vor. Și sunt dezechilibrați, că nu neapărat vârsta asta înseamnă... Nu, dar e un tipar care apare mai mult, adică e atitudinea aia un pic mai... Pe altfel cum se maturizează. Exact, trecând prin asta. Da, exact. Bun, și în spiritul ăsta de front a venit și așezat pe scaun, ok, îmi puneți o cască, vreți să mapați creierul și ce mă, o să vedeți ceva, dar la maniera asta de exprimare. Și am zis, da mă, o să vedem, ia să vezi. Și o să vedem, lucrăm cum să zic, în realitatea ta ne ducem, că oricum asta trebuie să facem noi ca psihoterapeuți. Bun, și omul s-a așezat pe scaun, că vorbesc practic, am în cap pe cineva, concret. Și vreau să spun că am început i-am făcut scanarea. Cât durează scanarea asta? 7 minute cu ochii deschiși, 7 minute cu ochii închiși, cât facem explicațiile, noi luăm o oră la dispoziție, încât să fie timpul să se acomodeze, și să înțeleagă un pic că nu e nimic invaziv și traumatizant. Bun, și i-am explicat un pic, era total dezinteresat, n-am continuat, însă noi am văzut cu claritate ce se întâmpla în creierul lui și am început să-i punem niște întrebări specifice, care au dat niște indicatori foarte clari. A răspuns la lucrurile alea. Gen, te înțelegi cu mama ta? Evident că nu mă înțeleg cu niciunii. Și este exact ca un detector de minciune. Adică real poți să vezi că, apropo de ce spuneam mai devreme, faptul că de multe ori oamenii se mint, ce spuneai tu, că oamenii se mint atât de bine încât, și nu e o chestiune conștientă, deci nu este ca și cum își creează așa o poveste în care trăiesc, încât senzația e că nu mai pot să mai facă diferența între ce și-au povestit și ce e minciună și ce e adevăr. Și atunci amestecul ăsta creează propria confuzie și creează o stare foarte ciudată pentru om. Și noi putem vedea cumva... Adică unii dintre ei sunt foarte abili și distorsionează și realitatea celorlalți. Exact. Da, bravo. Deci asta e foarte dramatic. Cumva. Se întâmplă mai ales din ce am observat, la mogul din tehnologie și candidat la prezidențiale. Da, asta e altă discuție. Exact, da, cumva. Dar se întâmplă și în familie, să știi, e o chestie foarte interesantă, că e un soi de manipulare care ajunge să fie foarte bizară și alienează pe toată lumea și e foarte, foarte rău. Și mai ales pentru cel care, săracul, nu face el asta, știi, și o pățește doar, adică e prins în poveste. Și când putem întreba, de pildă, că, uite, s-a mai întâmplat asta, să întrebăm care ți-e relația cu partenerul și excelent, ne înțelegem minunat, totul funcționează perfect și nouă indicatorii să ne arate foarte cu claritate. Putem vedea felul în care reacționează anumite arii din creier. Adică eu clar că pot să văd dacă pentru tine răspunsul nu e în conformitate cu ceea ce creierul tău îmi spune, asta pentru mine înseamnă că ori vrei să mă minți,
Ori te minți. ori te minți. Ori ți-e rușine să Și atunci mai recunoști. pun o întrebare. Și tot te minți. Da, și Tot tu te te minți. Deci un fel de poligraf pe creier. Poate fi un poligraf pe creier, da, foarte bine. Probabil copiii au mai auzit așa fugitiv faptul că noi folosim exprimarea asta că e ca un detector de minciuni, instrument pe care îl avem în cabinet, că atunci când vin prima dată ne întreabă și eu să-mi citiți secretele. Au o problemă Nu cu citim secretele, vedem că- doar cum, Stai liniștit, da. cum reacționează Dar știți că există creierul. deja tehnologie de Da, scanare da, atât de avansată da. încât poți să vezi ce visează omul. Da, Și da. gândurile. Da, Mhm, poți să vezi mhm. gândurile. Pentru că până la urmă creierul nostru, da, este cel mai complicat, poate cel mai complicat organ pe care îl Da. avem. Mhm. Dar este până la urmă tot făcut din materie, nu e Mhm. făcut E din praf un de stele. computer care deocamdată nu a fost descifrat total și nici nu cred că o să fie vreodată. Total. Total, Total nu cred. cu calculatoarele astea cuantice pot să mă uit la nivel de atom ce se întâmplă Da, acolo. așa Îl este. decodez eu până la urmă. Însă, grosomodo, cu doar niște electrozi în creier, Mhm, poți deja să interacționezi cu creierul. Deci, Mhm. mhm. iar ce faceți voi este practic non-invaziv. Da. Semnalul este un pic mai slab, dar tot de acolo vine din creier. Da. Și atunci, ce faceți cu informația asta? Ați aflat centriști, ați văzut cum răspund oamenii la anumite întrebări? Mai departe, ce se întâmplă? Păi aș cumva rezuma lucrurile spuse până aici. Adică, odată, așa cum harta țării, țara e împărțită în județe, tot astfel creierul e împărțit în arii. Da? Fiecare arie se ocupă de niște lucruri. Nu o arie și un lucru, o arie și un lucru. Da? Pentru că anumite funcții sunt comune, așa cum la două județe le aparține o graniță care e a amândurora, tot astfel anumite funcții sunt șeruite, sunt comune între mai multe De arii. exemplu. Dacă e să ne referim la capacitatea noastră de a sta conectați cu noi înșine, lucru care ne cam lipsește unora, capacitatea noastră de a face planuri pe termen lung, apropo de exemplele pe care le-am dat mai la început. Aici e nevoie ca mai multe arii din zona cortexului prefrontal să funcționeze bine și să fie conectate unele cu altele. Da? Dacă ele nu funcționează bine și nu sunt conectate unele cu altele, adică dacă, de exemplu, e foarte multă activitate între aceste zone, asta înseamnă că eu sunt predispusă prea mult să ruminez, să stau în aceleași gânduri. Să stau în aceleași gânduri pe care le întorc pe toate părțile, înseamnă că e foarte posibil să dezvolt anxietate. Dacă dezvolt anxietate, e foarte posibil ca la un moment dat, într-un moment de paroxism, să am un prim atac de panică, de care o să mă sperii îngrozitor și, bineînțeles, dacă a existat precedent, va mai exista și un al doilea atac de panică la un moment dat. Da? Deci lucrurile nu sunt punctuale, revenim la ideea de punct. Da? Nu un punct din creier se ocupă de o funcție. Da? Niște mici norișori, așa le zicem. Exact, da. Și așa. norișorii aceștia e foarte bine ca ei să fie funcționali optim, că ne ferim de exprimarea asta sănătos, nesănătos, că sunt niște noțiuni foarte relative și nu pot fi delimitate cu claritate. Din punct de vedere statistic, se consideră că fiecare arie funcționează optim dacă activitatea electrică este cuprinsă în intervalul minus 1 și 1 și în funcție de ce se întâmplă în raport cu acest interval, putem exprima cumva profan ca existând zone de supraactivare, adică dacă valorile sunt mai mari de marginea superioară a intervalului, sau subactivare, ori viteză prea lentă de transmitere a impulsului nervos dacă valorile sunt sub limita inferioară a intervalului, adică mai mici decât minus 1. După aceste două electroencefalograme, putem vedea în fiecare din aceste 47 de arii Brodmann ce se întâmplă cu activitatea electrică. Și pentru pacient e foarte simplu de înțeles, pentru că există o reprezentare grafică în culori a funcționalității acestor arii. Adică este reprezentat grafic în culoarea verde, funcționalitatea optimă este reprezentată. Atunci când avem zone sau porțiuni de supraactivare sau de viteză prea rapidă de transmitere a impulsului nervos, este reprezentare grafică în culori ce variază de la galben spre portocaliu, spre roșu, spre alb, alb reprezentând așa un foc de artificii, adică la maxim îndepărtarea de intervalul optim.
Iar cu diverse nuanțe de albastru este semnificată activitatea prea lentă, lipsa de conectivitate. Din ceea ce observăm, selectăm ariile de interes, adică ariile ce funcționează bine sunt de lăsat să-și vadă frumos de treabă. De unde știți că funcționează bine sau nu? Păi Din sunt semnalul specifici electric. din semnalul electric, exact. Adică softul ne ajută, ne oferă niște informații brute Ok. cu care apoi operăm. Și știți că în zona aia ar trebui să fie o anumită tensiune de unde? Păi, uite, să-ți dau un exemplu. Dacă acum e ultima zi de iarnă, da? Și a nins în București, acum câteva zile sau săptămână, două, lucruri care nu s-a mai întâmplat de o vreme. Tu, ca locuitor al Bucureștiului, ce te gândești că s-ar întâmpla când ninge? Te gândești că ies cei de la dezăpezit și curăță străzile, te gândești că traficul va fi mai aglomerat și atunci îți iei timp să pleci mai devreme de acasă astfel încât să ajungi. Adică știi care e mecanismul care se declanșează atunci când o situație intervine. Ei, noi când identificăm o anumită arie, că nu are activitatea în parametri optimi, cunoscând funcțiile ariei respective și contribuția Asta ei... zic, practic au fost măsurate foarte multe creiere. Exact, așa cum se cunoaște inima, că e împărțită ca organ în 4 camere. Se știe ce fac atriile, ce fac ventriculele, care e dinamica, ce se întâmplă cu fluxul sanguin, ce se întâmplă cu întregul sistem circulator, ce fel de sânge pleacă din inimă, ce fel de sânge se întoarce în inimă de la plămân. Deci lucrurile acestea fac parte din anatomia și fiziologia omului. Deci, pe baza unor măsurători, până la urmă empirice, au fost empirice la bază și... Orice lucru este empiric inițial, că empiric înseamnă experimental. Încă nu sunt cimentate în știință, da? E încă la frontieră. Știm că... Există și în știință, dar știi cum e? Că pornisem cu exemplul acela că întâi Ciocanu, care face telescopul și așa mai departe. Am trăit epoca în care dacă voiam să dăm un telefon, cel puțin noi, dar probabil că și tu pe acolo, dacă voiai să dai un telefon, aveai acel telefon fix în casă care avea cablu și eventual mai erai cuplat cu un vecin, adică 2 familii diferite foloseau același telefon. Ridicai receptorul și în timp ce vorbeai, deci formai pe disc numărul și în timp ce vorbeai se auzea un sunet în telefon și spuneai: familia cutărică, pune receptorul jos pentru că vreau să vorbesc. Sunetul respectiv însemna că de fapt cealaltă familie avea chef să fie Big Brother și să vadă despre ce vorbești tu. Da? Gândește-te că noi am pornit de la lucrurile acestea, ca să nu mai spun înainte de acest telefon. Cum era ceva? Tu ai avut așa ceva în copilărie? Telefon din asta, da, am avut. Da, linie comună. Da. Okay. Da. Pe măsură ce au apărut telefoanele fără fir, în primul rând, amintește-ți cât de greu au fost integrate. Lucrurile sunt acceptate greu. Televizorul în casă a fost văzut ca ochiul diavolului, da? Inițial creierul tinde să se sperie de lucrurile pe care nu le cunoaște. Pentru că există nevoia asta de control și dorința de a stăpâni, da? E ca și cum, tehnologia asta nouă, care nu este folosită peste tot, nouă în raport cu care sistem de referință? Nouă în raport cu ce? Nouă în raport cu România? Sau nouă în raport cu primii pași când a fost inventată? Pentru că la noi lucrurile oricum ajung mai lentuc față de cum sunt inventate la sursă. Și în comunitatea științifică. Da, și de zeci de ani. Nu există consens, da. Dar înțeleg că pentru genul acesta de procedură se cere în continuare, nu este negată, dar se cere cercetare suplimentară, mai multe dovezi. Mai multe dovezi sunt ce facem noi în cabinet. Știi că asta e și cumva, asta noi oricum le documentăm și studii ori să apară pentru toate lucrurile astea. Asta e întrebarea, acolo vreau să ajung. E nevoie de mai multe studii făcute de terți. Voi să colaborați cu terți care să vină în cabinet. Exact. Și facem lucrul acesta. Noi amândouă suntem doctorante în psihologie, lucrarea mea este specifică pe neurofeedback. Avem studii pe pacienți care sunt în derulare pe parcursul mai multor ani, adică vrem realmente să contribuim la baza aceasta de date, pentru că sunt lucruri... Eu nu v-am chemat să vă contest. Dar nici nu simțim lucrul acesta. Înțeleg că fiind o chestie nouă, multă lume se uită cu
cel puțin scepticism, dacă nu chiar neîncredere. Dar e normal să privești așa către un lucru nou pe care nu-l cunoști. Este și absolut nu-l normal. poți integra, adică deocamdată nu știi și până nu trăiești experiența cumva știi și când ți se povestește nu e destul de greu Tocmai de am folosit formularea un pic la frontieră, pentru că încă așteptăm acele studii clinice și când o să ieși nu doar medic și doctor în... Păi eu la anul sper. Adică ce a fost mult a trecut. Exact. Dar Așa, ce facem? revenind la întrebare. Ce facem cum îl ajutăm pe pacient? Tot sistemul acesta, echipamentul și softul pe care îl conține, ne ajută să facem cu pacientul, să-i facem pacientului antrenamente cerebrale. Așa cum mergi la sală să-ți antrenezi mușchii, pentru antrenamentul creierului nu o să folosești gantere și TRX și microgantere, da. Se folosesc alte instrumente total neinvazive, adică nu o să faci febră musculară, cu siguranță, dar e posibil ca după o oră în care ești atent la niște jocuri sau auzi muzică, ce se aude cu o intensitate diferită, variabilă, în funcție, bineînțeles, de cum se desfășoară activitatea electrică la tine pe ariile de interes, e posibil ca după ora respectivă să ai așa o senzație de ușoară oboseală, ca și cum ai fi obosit și te întrebi, păi, de ce mă simt obosit? Că a fost plăcut, relaxant, nu m-a forțat nimic, adică totuși, de ce am starea asta așa, ca și cum aș putea să mă culc și să dorm bine? Da? Cum funcționează acest soft și care sunt instrumentele? Instrumentele sunt foarte ofertante pentru că ne putem adresa în terapie unei game foarte vaste de tipologii de pacient. Adică cu persoanele care înțeleg ideea de joc și pot fi atente, conectate, au focus, pot să înțeleagă atunci când le explici niște pași. Le spunem, uite, te vei uita, casca, se folosește aceeași cască prin care noi măsurăm activitatea electrică, aceeași cască se folosește și pentru a învăța creierul să deprindă noi pattern-uri, noi modele de funcționare, modele sănătoase. Și folosim feedback-ul vizual. Asta înseamnă că pacientul are pe cap acea cască. Casca este conectată cu dispozitivul de neurofeedback și cu laptopul și laptopul este conectat cu un monitor, astfel încât pacientul să aibă o reprezentare grafică a ceea ce se întâmplă la el în cap. Și îi spunem, de exemplu, pacientului, din sistem avem posibilitatea să setăm ca reprezentarea grafică să reflecte activitatea electrică a ariilor de interes pentru pacientul respectiv, pentru care noi vrem să lucrăm și să le aducem activitatea electrică în parametri optim funcționali. Da? Și asta deja înseamnă personalizarea antrenamentului cerebral. Pentru că ce arii setezi la un om, nu o să setezi același arii și la alt om. În funcție de ce descoperim. Când mergi la laborator să-ți faci niște analize de sânge, tratamentul vei primi în funcție de valorile tale, nu în funcție de valorile altcuiva. Da, după aia o să-ți dea tot pastile la rând cu un gramaj mai mult sau mai puțin. Că nu se poate face personalizare cu pastilele, e o altă poveste. Am expertiză și în domeniul ăsta, am lucrat și în farma 10 ani, cunosc și de pe partea cealaltă perspectivă, nu vreau să vorbesc despre ea, dar pot să spun că medicamentele sunt situații în care ele sunt salvatoare de viață, însă se face abuz foarte mare de medicamente și de suplimente, fără a se cunoaște și fără a se ține cont de interacțiunea lor, de efectele secundare, de contraindicațiile și de faptul esențial și anume că se adresează unor efecte și nu cauzei problemelor. Și aleg să nu recomand medicamente decât în situații extreme. Și spun pacientului să stea liniștit, relaxat, va privi pe monitor, se va derula un joc. Da? Și e foarte important să stea calm, liniștit, să privească ce se întâmplă pe ecran. Fiecare joc are un obiectiv cumva sau o descriere a jocului. De exemplu, unul dintre jocuri conține 5 gheparzi care se aliniază la start. Pacientul este pus să-și aleagă un ghepard care să-l reprezinte pe el, dar pe care el nu-l va putea controla din mintea și gândul lui, ci e doar reprezentarea lui. Este reprezentarea activității creierului lui. Și
aici, de fapt, în prima, a doua ședință de antrenament, fiecare pacient testează ce înseamnă. Eu vreau mi-am ales ghepardul portocaliu. Eu vreau să câștige, pentru că sunt competitiv și vreau să câștige. Cu cât am starea asta de competiție, asta ce înseamnă? Adrenalină, cortizol pe dinăuntru, da? Cu cât am starea asta de tensiune și vreau să-l influențez, hai, câștigă, aleargă, cu atât el va alerga mai încet și va rămâne în urmă. Pentru că, de fapt, la nivelul ariilor respective din creier, asta ce înseamnă? Supraactivare și îndepărtare de parametri optim funcționali. Și atunci pacientul învață și înțelege care e nevoie să-i fie starea, astfel încât jocul să se întâmple conform obiectivului. Și automat prin repetiție, pentru că este un proces de învățare a creierului. Adică, chiar dacă pacientul va resimți, el vine pentru anxietate și va vedea că starea lui este mai bună deja după 6-7 ședințe de antrenamente cerebrale. Lucrurile nu pot fi stabilizate acolo, că e ca și cum dacă a ieșit în ianuarie, am avut în curte la bloc ghiocei. Asta nu înseamnă că a venit primăvara, nu? De atunci a nins, a înghețat, au murit acei ghiocei, s-au născut alții, da? Sau apar mai încolo, mai prin aprilie, da? Faptul că ajungi să te simți bine nu înseamnă că s-au constituit sinapse noi. Ca să se constituie o sinapsă e nevoie de mai multe zile. Ca acea sinapsă să devină un comportament e nevoie de 66 de zile. Să devină deprindere e nevoie de 6 luni. Da? Automatism al creierului. Un automatism. Ce se mai întâmplă atunci când eu stau liniștită, relaxată, privesc ghepardul portocaliu pe care mi l-am ales. Cu cât activitatea electrică e mai în parametri optimi, cu atât ghepardul aleargă mai repede și chiar câștigă cursa. Atunci când câștigă acea cursă, se schimbă elementele grafice în joc. Explozii, focuri de artificii, sunet de victorie. Asta pentru creierul meu e un stimul de dopamină. Wow, ghepardul meu a învins. E recompensă. Și în baza acestui este un mecanism de condiționare operantă. Creierul meu învață forma sănătoasă și statusul pe care e nevoie să-l aibă pe anumite arii, astfel încât să rămână detașat de obiectiv, însă obiectivul să fie îndeplinit. Și la ce ne ajută lucrul acesta în viața de zi cu zi? Ne ajută să fim atenți atât cât e nevoie, focusați, concentrați, să putem să rămânem în sarcină, indiferent de stresul extern, că de fapt este despre factorii stresori și despre ceea ce fac eu ca și creier cu acești factori din jur. Deci creierul învață să rămână sănătos, indiferent de ceea ce se întâmplă în jur. Asta nu înseamnă că rămâne nesimțit. Sau că se educă spre a fi nesimțit, indiferent și nepăsător. Da? Învață care e forma, ce are el de făcut astfel încât să rămână în parametri optim funcționali. Și până la urmă e o formă frumoasă de a vedea lucrurile, pentru că gândește-o așa, dacă ți-ai vedea creierul în stare, să zicem, ai vedea imagini cu creierul tău în timp real și ai vedea că pe o parte, pe frontal vezi că ai foarte puternică intensitatea activității electrice și că știi reprezentările și ți explic de la început, păi roșu înseamnă că e foarte, foarte activat acolo sau pe spate vizualul ai foarte ai albastru și nu e și tu începi să vezi cumva și în ceață. Sau blurat. Bun. Deci în momentul în care tu le-ai vedea, dacă ești un pic anxios, s-ar accentua stările, pentru că ai intrat în starea aia adică de aia ele sunt acoperite, deci feedback-ul este în spatele unor jocuri sau auditiv. E logic și e foarte simplu. E la fel la păcănele, ca să înțeleagă oamenii. Nu, aș da un alt exemplu. Adică la păcănea apeși. Da. Și vine sunetul ăla care să te recompenseze și după aia apeși iar că tu cauți recompensă. Da, cauți recompensă, adevărat din acest punct de vedere. Și tu dai. Și aș mai face o comparație. Atunci când un copil mic încearcă să meargă, să se ridice pe picioare, da? A mers în 4 și încearcă să se ridice, da? Se ridică găsindu-și niște elemente de sprijin, se ridică pe piciorușe și apoi cade. Tu nu o să-i spui, vai, ai căzut. Îi spui, excelent, ai ridicat, bravo, hai, încă o dată. Da? Deci ești suportiv într-o formă prin care tu încurajezi inițiativa lui. Da. Nu te lași influențat de faptul
că e un eșec faptul că s-a ridicat și a căzut. Nici nu sari mea să ridici tu. Nu, lași să forțeze, lași să lași să învețe. Dăm foarte des exemplul acesta. Creierul are nevoie să învețe. Învățarea se produce prin repetiție. Câți dintre noi am învățat să citim într-o singură zi? Câți dintre noi am învățat să mergem bebeluș fiind, am învățat într-o zi? Da? Adică nici măcar corpul, adică atunci când se naște bebelușul nou născut, da? El nu are definitivat nici sistemul imunitar, nici din punct de vedere digestiv nu este definitivat echilibru, pentru că urmează niște etape în care foarte mulți au acele colici abdominale, pentru că sistemul digestiv nu este încă suficient de perfecționat, astfel încât să aibă toate enzimele să metabolizeze laptele și așa mai departe. Deci e un proces care se face pas cu pas și are un timp al său. Da? Așa și cu creierul atunci când îl înveți lucruri noi. E nevoie de repetiție. Este o repetiție foarte blând condiționată, pentru că nu te pedepsește nimeni, nu te bate nimeni cu rigla la palme. Nu? Primești o recompensă vizuală auditivă. Asta este unul dintre instrumente. Ce facem cu copiii care suferă de tulburări din spectru autist și care nu au noțiunile acestea și nu înțeleg ideea de joc? Cum lucrăm cu ei? Putem folosi ca instrument niște animăluțe de pluș care sunt vibrotactile, sunt conectate cu sistemul, ei le țin în brațe, sunt foarte plăcute la atingere, le acceptă cu ușurință și în momentul în care activitatea electrică, noi le explicăm, punem focus pe acea jucărie, uite, mângâie-l, punem mânuța, le punem mânuța pe acel pluș, sunt curioși, par să se conecteze și pe măsură ce sistemul e pornit, bineînțeles, pe măsură ce activitatea electrică intră în parametri funcționali pe ariile de interes, animăluțul de pluș vibrează ca și cum ar toarce și e un sunet foarte plăcut care le dă un stimul de recompensă lor. Și ajung să accepte foarte ușor acest instrument de lucru și treptat facem tranziția și la instrumentul vizual, de feedback vizual. Apoi, pentru cei care nu văd, folosim instrumentul acesta prin care melodii dintr-un calup de melodii, dar practic putem transforma în instrument absolut orice melodie pe care o găsim pe internet. Sau care îi place omului. Sau care îi place. Dacă ți-ți place rock-ul, putem să punem rock dacă ai chef să și chiar dacă nu vezi, doar auzi, da? Auzi melodia respectivă, este conectată cu sistemul și atunci va fi modulat volumul în funcție de activitatea electrică a creierului. Noi când am făcut formarea aceasta și specializarea aceasta în neurofeedback și am avut sute de ore de mentoring, am lucrat una în echipă cu cealaltă, pe rând terapeut-pacient, pentru că în primul e fundamental să înțelegi, să simți lucrurile și noi facem antrenamente. După atâta terapie clasică, ce ați mai descoperit prin neurofeedback? La noi înșine? La noi două. Eu îți dau exemplu de mine. Eu sunt destul de agitată și destul de mult nu se vede. În terapie mai ales eu nu judec. Dar vorbim și despre agitația asta, că poate fi interioară sau exterioară. Eu în terapie sunt foarte calmă, adică nu sunt pe pereți, dar în viața mea de zi cu zi... Nici în viața de zi cu zi nu ești pe pereți. Nu. Dar, da, sunt vulcanică și aveam o problemă foarte mare în trafic, de pildă, pe care nu mai am, dar o aveam. Adică mi se părea că toată lumea e moartă, nu știu, și cred că știi, în Brașov mai ales, nu vorbesc de București, dar în Brașov cred că avem aceeași problemă, ni se pare că ceilalți sunt prea lenți și nu avem răbdare. Unii oameni îmi reproșează pe bună dreptate că uneori îmi întrerup invitații pentru că nu am suficient de răbdare să-i las să termine, că înțeleg ce am vrut să zică. Ok, trec la subiect. Hai mai departe. Hai mai repede. Dar nu toată lumea are viteză. Păi vezi, de asta eu mă întorc înapoi ca să închid parantezele deschise. Dar ea e obișnuită cu mine, că n-are nicio treabă. Dar de ce e obișnuită cu mine? Că și eu fac la fel. Am înțeles, hai, mergem mai departe. Eu fac și terapie aici și facultatea. Așa. Și eu aveam chestia asta și mă apucau niște furii în trafic, de nu puteam, aveam probleme cu controlul furiei. Și am constatat că a ieșit aria unde apare problema asta cu controlul furiei foarte activă la mine. Am lucrat-o,
Și m-am mai relaxat în trafic, în sensul în care nu înseamnă că depășesc diferit sau că nu mă bag sau că nu mă duc înainte sau nu știu ce. Dar nu mai înjur. Adică cel puțin mă mai enervez. Adică, pentru că atunci când îi înjuri alții, tu înjuri într-o mașină cu geamurile închise. exact. Nu te aude nimeni. Doamnele le înjură în gând. Da, mă rog, eu nu Le-am văzut. Nu, și când înjură, în gând fac așa. se înghite înjurătura. Da. Nu, la mine înjurătura era vizibilă pe buze, dar nu mai e și cumva gestionez diferit lucrurile prin lucru în terapie, știi? Pentru că, din câte înțeleg eu tot așa de la oameni ca voi, cel mai important lucru pe care îl poți rezolva în relația cu pacientul este să-i scazi intensitatea Sau să-i crești. Că dacă pe e zonele supraactivat. da. corect. Mhm. Adică și deci amplitudinea și intensitatea, adică cât de Îl des și calibrezi. cât de mult. Da, exact. Și să-l aduci într-o stare de funcționare mai normală. E ca și cum ai avea un motor care nu stă în relantie, merge în doi sau merge prea turat, nu? Da. Sau e ca Ca și să cum... înțeleagă și băieții. Da. Sau e ca și cum ai grădină și îți cultivi tu brocoli. Brocoli este un aliment foarte sănătos, nu? În ultimii ani, Da, cel suntem puțin toți preocupați de nutriție, Da, suntem aoleu. toți fieri. Nu știu, eu de Cu abia toții aștept l-am să- mâncat, doar că știm că e sănătos, l-am mâncat, dar nu ne place gustul. Și îți propui să ai o alimentație sănătoasă, ai brocoli bio și o să mănânci 10 ani bio. Brocoli, doar. Cât de sănătos vei fi. Deci tot ce este Vei în fi verde. exces, tot ce este în exces, nu, chiar dacă în doze mici este sănătos și este un susținător al sănătății, depășind o anumită limită, o anumită măsură, poate să devină periculos și riscant pentru sănătate, așa cum Sau e și să cu creeze sportul, rezistență. așa cum, bineînțeles, nu? Și avem niște organisme și suntem niște ființe foarte flexibile și adaptabile. Zici? Natural, da, doar că ne rigidizăm. Naturalul nostru este flexibil și adaptabil, pentru că așa au și supraviețuit generații de-a lungul timpului. Nu au fost războaie, au fost foamete, au fost perioade în care nu exista antibioticul și se murea din orice răceală, pneumonie, se făcea tetanus, se murea din niște lucruri care acum ce înseamnă? Ai fugit repede la urgență, ai primit o injecție și îți vezi liniștit de viața ta. Da. E exact ce Deci ziceai, suntem că adaptabili. trăim vremuri ușoare acum noi. Chiar trăim vremuri ușoare, nu mai Bine, trăim le vremuri complicăm. grele. Din punct de vedere al supraviețuirii, da. Problema apare în alte locuri. Da. Ne preocupă alte lucruri și suntem anxioși, adică ne este frică de chestii pe care nu le vedem. Realitatea este din ce în ce mai sigură, din ce în ce mai plictisitoare realitatea imediată. Nu e suficient de colorată ca aici, nu e la fel de stimulantă. Suntem de acord? Da, așa e. Da, și aici depinde foarte mult de sistemul de referință și Pentru cei mai mulți dintre noi, în realitate, nu se întâmplă nici pe departe atât de multe lucruri atât de interesante ca pe ecranele alea. Exact. Că de-aia suntem și atrași de ecrane și de lumea asta virtuală, pentru că este ofertantă cu orice și în esență poți să fii oricine, poți să faci orice, deși devii dacă un spui și niște erou. ochelari VR, ai fost și la Paris când vrei tu. Mie îmi place foarte mult conceptul acela al terapiei de 3 zile, în care ieși efectiv din mediul în care ești, te duci în natură. Să nu vezi betoane, să nu vezi prea mulți oameni. Poți să vezi oameni, dar să nu ai tehnologie, să nu ai betoane, să nu ai asfalt, nici măcar apă curentă. Te duci la râu. Vă garantez, după 3 zile, toate studiile arată chestia asta, se rearanjează o grămadă de chestii prin căpuț. De-aia e bine să mergi în natură. Da. Dar s-ar putea ca și chestia să fie o mică intervenție că nu rezolvă lucrurile pe termen lung. E o mică intervenție, pentru că, uite, să ne referim la o persoană care mănâncă dulciuri așa, pe fundal emoțional, compulsiv. Mă rog, am învățat acum să mai citim și fără casca pe cap, da? Și își poate face o reeducare a gustului. Adică 3 zile, să rămânem la ideea de 3 zile, nu mănâncă dulce deloc și după 3 zile mănâncă ceva dulce, dar nu cel mai dulce lucru pe care l-a mâncat vreodată. Așa, nu știu, un fruct, un măr dulce acrișor. Îi se va părea foarte dulce. Așa. Că se resetează gustul. Așa este. Deci cu cât uzezi în exces un lucru, cu atât nu mai are sensibilitatea și la orice, la absolut orice. Și sunt terapie, Oșaua sau care e terapia aia în care Oșava. Așa, în care mănânci grâu, hrișcă, grâu integral, orez integral, hrișcă și sunt câteva lucruri pe care le mănânci și chiar se resetează gustul
Total, săraci, total. pentru Michael dulce Pollan și- are o carte despre cafeină, spre exemplu. A scos câteva săptămâni și a zis prima ceașcă de cafea pe care a băut-o după pauză a fost o experiență transcendentală. Zici că au luat droguri. Da. Da, am trăit și noi lucrul ăsta pentru că ne-am propus la un moment dat că ajunsesem să bem 2-3 cafele pe zi și ni se părea că e Doar? prea mult. Spre 5. Zice și Salin. Hai să fim sinceri. Bine, dar la mine cantitatea... La mine era vaza, o cafea era o vază cu cafea. Adică așa era. Și de aia vorbim de... Ei, glumesc, nici chiar așa. Dar ne-am propus ca pentru 6 săptămâni, nu știu de ce 6, așa ne-am propus, spontan Pe și... cam atâta trebuie ca să curețe sinapsele, hai să fiți. Da, așa, ca pentru 6 săptămâni să nu, vrea să bem, zică acum, să nu bem cafea deloc. Și n-am băut deloc cafea și ne-am dat seama că ne așteptam să avem semne de sevraj. Mă, nu. Pentru că În afară, dar nu, n-am avut. în afară de un pic de somnolență, deci cafea e bună. Dar n-am avut nici somnolență. Nu? Nu, am avut mult mai multă energie și am fost mult mai concentrate, focusate, fără cafea. Când am revenit, pentru că ne-am întrebat la ce ne trebuie nouă cafeaua, de fapt. Păi așa, ca să avem și noi un lucru de care să ne agățăm dimineața, așa, că e gustul bun. Eu pot să fac diferența, cred că între sute de tipuri de cafea. Serios. Le simt foarte, foarte, foarte diferit. Care îți place? Păi nu e, trebuie să fie prăjită într-un fel, trebuie să fie Are făcută cu un gusturi. aparat anume, că Așa. contează foarte mult. Dacă ai un Ne zici? bisturiu în mână, depinde în mâna Nu se cui e. zică. Așa. Când vreau să insist pe cum ne-am simțit când am reluat consumul de cafea. Păi în prima zi în care am băut o cafea, parcă aș fi mâncat hreană, adică simțeam că am capul așa, Exact ce ai meningele zis. iritat, Da. parcă m-am zgâriat pe creier cu un cui. Simțeam așa o stare de agitație și foarte multă energie potențială care se vroia transformată în energie cinetică, dar nu știam cum, nu știam ce să fac și cum să fac și de care lucru să mă apuc mai întâi. Cred că am putea vorbi o grămadă despre creier. Eu nu mă plictisesc să vorbesc cu oameni ca voi care lucrează cu creierul, pentru că cred că este următoarea frontieră. Am rezolvat o grămadă de lucruri legate de sănătate, știm din ce în ce mai mult, am avut discuții la masa asta despre sport, despre nutriție, despre o grămadă de chestii. Slavă Domnului, trăim cele mai frumoase vremuri pentru sănătate și pentru longevitate. Și cred că cea mai mare provocare pentru noi este să adăugăm viață în anii ăia din partea a treia vieții, nu știu dacă o să-i spun. Eu nu mă simt mai bine la aproape 44 decât la 34. Vă spun sincer. Și noi la fel, adică... Mă simt mai sănătos, mai în putere. Da. Abia am venit de pe un munte, adică chestia asta nu le făceam acum 10 ani, da? Și simt că mai este mult de trăit în față. Întrebarea este cum facem să trăim, încă o dată, poate în păcat e mult spus, să trăim bine. Să fim bine cu noi și cu ceilalți. Da, exact despre asta e vorba. Că uite, noi de-aia ne gândim și noi aducem neurotehnologie, de fapt, că dacă ar fi să luăm ca și concept, cam asta e, pentru că noi aducem gadgeturi. Am adus și pentru depresie, și pentru migrenă, și pentru tot ce trebuie. Adică sunt o grămadă de lucruri pe care le știi. Mă apropii de final, vreau să mai ating o singură chestie. Zim. Deja? Pentru că mi-e teamă că noi putem vorbi aici 4 ore. Da. Trebuie să vorbim însă și de elefantul din încăpere. Chestia asta e nouă și e scumpă. Că dacă ar fi fost ieftină, încerca toată lumea să vadă dacă îi merge bine sau nu. Da? De ce e scumpă? Păi e tehnologia ca atare e scumpă și tot și pentru noi e foarte scumpă, adică logistic este complicat. Noi am deschis mai multe centre tocmai ca să ne apropiem de oameni, adică ne-am dus undeva la nivel de întreagă țară ca să poată să fie... Ca să le fie lor mai ieftin în sensul de a reduce măcar costurile legate de transport și de cazare. Când eram numai în Brașov, le era complicat rău de tot oamenilor să ajungă, pentru că ajungeau în Brașov, dar dacă venea un părinte cu unul dintre copiii care era cu probleme și unul rămânea acasă cu celălalt copil și ăsta trebuia să stea aici și splituită, complicat rău de tot. Apoi, timpul, efectiv, când să ajungi, cum să ajungi, să stai cu săptămânile, că nu faci 2 ședințe. Că câte ședințe trebuie? Păi depinde de patologie și depinde pentru ce vii. Că dacă vii să-ți antrenezi, nu știu, focusul, atenția, concentrarea și vii să fii mai bine cu tine, e una. Dacă vii să îmbunătățești starea unui copil cu tulburări din spectru autist, e alta. Că acolo sunt probleme grave. Durează. Când vorbești despre autism și de lucruri de genul ăsta, părinții ar fi dispuși să facă orice. Da, și așa și e. Și aici este o problemă, pentru că mai există și
produse minune și tot felul de trucuri care Da, din îi păcate. vânează pe oameni. Și asta Da, e, îi și, bată pe pâine. da, exact. Am Și cunoscut o astfel de familie, săracii erau disperați. Ar fi încercat orice. Știu, și știm. aici e o problemă, pentru că, uite, intră așa într-un cerc vicios și sunt o grămadă de colegi de-ai noștri, fac terapia clasică care se face pentru tulburările din spectru. Nu a existat până acum o metodă clasică, există niște teste care se pot face pentru, și mă rog, aici are și o discuție îngrozitor de lungă și de complexă legată de această manieră de a diagnostica. Există centre prin lume unde se face o diagnosticare ușor diferită, dar nu tot la fel de concludentă cum este cea făcută cu scanarea noastră. Pentru că noi putem vedea dacă există tulburările din spectru autist apar într-o anumită arie, în mod specific. Ok. Dacă aria nu e afectată, nu e tulburare din spectru, e altceva. Dar Și pot fi atunci putem similare. pot să fie manifestări similare. Ei, noi le-am De dat aici vești. spectru. Păi da, noi le dăm de pildă, uite că noi le mai dăm vești părinților și le spunem: nu are niciun fel de afecțiune, nu e tulburare din spectru. Uite ce se întâmplă cu Cu copilul. siguranță mai sunt lucruri de vorbit, de studiat, de cercetat și de validat în domeniul ăsta. Până la urmă, adevărul trebuie văzut fiecare cu ochii lui și dacă vezi exemple de succes, mai ales pe baza unor studii clinice făcute independent, clar. atunci o să știm 100% clar că de acum e în știință și ne ocupăm de următoarea. Plus că mai e o chestie pe care eu o spun foarte clar, că da, eu sunt de acord cu tine că e foarte important să avem studii pentru orice și că e foarte important să atestăm prin diverse forme faptul că ceva e într-un fel sau în altul. Dar eu îți mai zic ceva, propria experiență și faptul că vii, faci și te simți bine și dintr-o dată ești bine cu orice, asta dă peste cap orice, că poate să zică ce e mama studiului, știi? Da. Că degeaba îți dau eu un raport și eu îți spun ție: George, ești perfect din punct de vedere, de la mine așa se vede, și tu spui: femeie, mă simt groaznic, ce-mi spui? Deci propria măsură și faptul că te simți și vezi tu de pe o zi pe alta că dacă tu vii și tu ai probleme cu insomnia și tu de când începi să vii și faci, nu știu, 30 de ședințe și după aia dormi în fiecare noapte 6 ore legat și nu te duci odihnitoare și te trezești odihnit și ai energie pentru ziua următoare de nu știi ce să mai faci, eu cred că ăla este aia e măsura cea mai bună. La fel cum poți să te păcălezi că ai în chestia asta o travă și tu să simți că mori, pentru că exact, a fost de la o păcălit că îi scoteau sângele din el, adică sunt o grămadă de chestii. Astea sunt în psihologie, sunt exemple cu duiumul, că efectul placebo și nocebo sunt cele mai vizibile și mai ușor de... Și dacă funcționează. Exact. Și o terapie de succes, din câte am auzit, o să termină cu un divorț. Dar cine sunt eu să judec? E adevărat? Mai veneau la terapie cupluri, pentru terapie de cuplu și de foarte multe ori era combinația narcisic, tot cu un narcisic, dar mai puțin narcisic. Și narcisicul mai puternic. Spunea: eu m-am lăsat convins să vin la terapie doar dacă mă asigurați că noi o să fim bine și o să funcționeze relația noastră. Nu, două lucruri se pot întâmpla. Ori o să fiți bine, ori o să fiți bine împreună, ori o să fiți bine separat. Bineînțeles. Hai să fim bine cu toții. Doamne ajută. Și dacă ne propunem, Doamne ajută, așa o să fie. Și cu asta am ajuns la final. Mă bucur de această conversație. Sunt sigur că poate fi începutul unei conversații mai lungi. Îmi place foarte mult să vorbesc cu oameni care lucrează cu capul. Poate așa îl rezolv și pe al meu. Poate ne primiți o dată și în cabinet, nu știu. Formatul de podcast nu permite neapărat chestia asta, că e centrat pe conversație, dar poate veni să vedem. Da, vii și experimentezi tu, că tot asta e ideea. Mamă, că e scump. Umblă vorba prin oraș că e scump. Lasă, nu-ți bagi pentru tine va fi experiența în cabinetele noastre. Evident, și exagerez acum. să vezi ce simți pe propria piele și pe propriul corp. Nu, și știi ce mai e până fain, ne bagă masc în cap toate sârmele alea, vedem noi. Las, că până ne bagă el, trebuie să și vrem să ni le bage. Da, stai bineînțeles. Ideea e așa, vii și experimentezi și după ce faci asta, le zici oamenilor cum ți-a fost. Că noi oricum nu vorbim înainte. Eu încă sunt sceptic.
Pe asta Sunt zic. un pic mai bine. Dar sunt dar sceptic, dar mă tratez. Știi care e faza? Noi, uite, așa facem cu toți oamenii și de ce le dăm foarte multă încredere e pentru că, uite, noi nu ne vedem cu pacienții înainte. Noi, eu și Diana nu. Nici eu cu invitația să evit. Da, nu? Și noi fain? Că tocmai asta e. vărsăm ideile Da, înainte. da. Nu, Bine. și Se nu, epuizează le ce zicem le după zicem aia, de știi? cuvinte. După ce începem să le zicem și să știi că le zicem lucruri pe care nu le spun nimănui. Adică gen de chestii, apropo de ce zicea de secrete, nu neapărat, dar fiziologic, de pildă, oamenii nu mărturisesc despre faptul că nu vorbim acum de un țiuit sau de ceva, dar poate că tu nu o să spui nimănui că ai vederea blurată când și când. Nu nouă, în niciun Mai caz. ales dacă nu? obișnuiești să conduci. Nu e adevărat. Nu e adevărat, da. Nu, chiar nu. Eu că Nu, văd știi? foarte bine. Da. Da. Nu o să spui Îmi că ai doresc foarte mult gânduri multe seara care te împiedică să Nu, dormi. foarte bine. Mai Minunat. caută. Dar aia cu dulcele a fost Sau spot nu o on. să spui că tu nu faci diferența foarte mare între mirosuri. În sensul că nu prea îți dai seama dacă intri într-o bucătărie ce ingrediente au fost gătite acolo. Da? Deci sunt foarte multe lucruri pe care noi le identificăm la pacient și despre care ei nu au vorbit niciodată nimănui. Da, Și asta dă foarte așa multă este. încredere. Pentru că, da, am explicat. Ați explicat foarte bine. Încă o dată, Alina, Diana, mulțumesc pentru că ați Și venit. noi mulțumim. Mulțumim. Îmi și pare noi rău și te că așteptăm. trebuie să înfruntați traficul înapoi spre Brașov astăzi. Da, o să mergem Da, și e erau bine. Am făcut aglomerații antrenamente, o să fim zen. M-am obișnuit ori de câte ori ne taie cineva calea, ne gândim, cine știe, poate îi naște nevasta, fac poate și eu. trebuie să-și ia copilul de la școală că l-a uitat acolo. Știi ce te învață cel mai bine să nu te mai stresezi? 10 ani în București. Și Exact. 10 ani nu te mai enervezi. Da. Încă o dată, mulțumesc că ați venit. Mulțumim și Și le noi. mulțumesc celor care au privit. Dacă credeți că este ceva folositor aici, dați cu like, dați share să vadă un prieten care ar putea să folosească în folosul lui această informație. Abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja, membrii noștri ne susțin cu abonamentele lor lunare și au văzut și acest interviu în avans. În descriere sunt sponsorii noștri, nu o să vă vină să credeți, avem și niște produse de vânzare acolo de pe Gadget Boutique, gadgeturi testate și recomandate de noi. Însă cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare să vă fie numai bine!